Jurnal de bord, 1901. Vouă, dragi părinți, drept mângâiere. Jurnalul de bord al lui Jean Bart. Capitolul 1. Sulina, 1 august. În sfârșit, mult așteptatul ordin de plecare sosise. Itinerarul călătoriei îl știam de mult. Câte zile nu pierdusem noi, ofițerii tineri, cu hărțile dinainte, urmărind cu degetul conturul coastelor Asiei mici. De 2 luni navigam tot prin aceleași locuri, învârtindu-ne între Constanța și gurile Dunărei. Ardeam de dorul altor locuri în depărtări necunoscute. Manevrele de pânze, evoluțiile în largul mării, tirul, exercițiile de bărci și întregul serviciu riguros al bordului începuseră să mă sature în nerăbdarea așteptării celei dintâi călătorii mai lungi. Visele mi se împlineau, acele vise care îmi mângâiaseră viața tristă de școală, o viață de copil chinuit, îngropat între zidurile școalelor militare, unde vremea se târa așa de greu între orele de instrucție, când îmi îngheța mâna pe patul armei, și între orele de meditație seara, când capul cădea încet pe cartea deschisă pe pupitrul vechi și ros de coatele atâtor generații. Dar le uitasem ca prin farmec toate acele mici mizerii zilnice care îmi chinuiseră copilăria. Uitasem până și patul de la închisoare, patul acela tare de lemn acoperit cu o rogojină, pe care în atâtea nopți mi-am odihnit trupul zdrobit de osteneala zilei, cu mantaua făcută ghem drept căpătâi. Ah, de câte ori înainte de a mă prinde somnul zăcând așa într-o toropeală pașnică și dulce, între vis și viață, în aripata închipuire își lua zborul și, înflăcărând simțirea, mă purta prin locuri nevăzute, dar așa de frumoase și atât de mult visate. De câte ori nu mă întrebasem cu prietenul ce dormea la cap cu mine: "Tu pe unde te afli acum?" "Eu eu sunt departe, pe valurile Mediteranei, spre Italia, pe coastele Calabriei." Ce bine le cunoșteam aceste locuri, din atlasul geografic, bineînțeles. Renăscând în aerul curat și binefăcător al mării, într-o nouă viață, trecutul îmi apărea așa de departe ca într-o ceață fumurie și nedeslușită, din care se desprindea uneori parcă o altă ființă în locul meu, o altă ființă osândită care trăise de demult, cândva, acele vremuri de copilărie tristă. O soartă fericită mă aruncase pe bordul lui Mircea. În cercul binevoitor de ofițeri vechi de diferite grade, ne aflam și câțiva noi veniți, abia scăpați de pe băncile școalei, prieteni buni din timpurile copilăriei petrecute în aceeași mahala, într-un oraș din fundul Moldovei. Scriitorul se referă la târgușorul Burdujeni, în care și-a petrecut copilăria, astăzi un cartier al orașului Suceava. După atâta vreme scursă, ne întâlneam iarăși, acum, în pragul unei noi și grele meserii, meniți a împărtăși aceeași soartă în lupta pentru a ne deschide un drum în lume. Ziua când trebuia să părăsim țara sosise. În ordinul de plecare scris de comandant, în jurnalul de bord, zicea lămurit: "La ora 8 totul va fi gata de plecare. Provizia trupei și a ofițerilor pentru 10 zile de mare va fi adusă la bord. La 9 ore, bricul Mircea va părăsi portul Sulina, ieșind în larg, va lua drumul spre Chersones." În nume dat în vechime mai multor peninsule, între care Chersonesul Tauric și Chersonesul Tracic. Aici este vorba de Chersonesul Tauric, Crimea. E seară, totul e gata, n-așteptăm decât ora plecării. O geană roșă aurie mai sclipește pe cer, în fund spre asfințit, iar dinspre miază noapte o pată cenușie ca o mantal zdrențuită se apropie plutind prin înălțime. E un our ce vine mânat de suflarea vântului de nord. Până la vremea plecării, toți ofițerii trecem pe cheu, în fața vaporului, printre lumea adunată acolo. Noi ne strângem în jurul unei mese din fața cafenelei, lăutarii cântă, limbile se dezleagă, curg vorbele de spirit și glumele sărate cu cât se golesc și se reînnoiesc mereu halbele. Iar Mircea, bătrânul Mircea, încă tot frumos și mândru, gata de drum și de lupta valurilor,
ne așteaptă ancorat lângă cheiul pe care lumea se strânge mereu, privind la jocul marinarilor de pe punte. Fiind în repaus, ca să-și uite grijele, luându-și rămas bun de la țara pe care o părăseau, băieții încinseseră o horă de gemea puntea vaporului sub tălpile lor goale. Mă rog, ca românul când vrea să înșele grijile, să-și stângă focul necazurilor. Numai câțiva printre ei, recruți ce nu mai fuseseră îmbarcați niciodată, retrași mai deoparte, tăcuți, triști, stau rezemați pe coate de balustradă, căutând cu jale când spre largul mării, când înapoi spre port, luându-și cu privirile înduioșate parcă, rămas bun de la ai lor, carii de pe unde sunt în depărtări nevăzute. Citesc în ochii lor fiorii groazei de necunoscut. Un pilot de la Comisiunea Europeană se apropie de masa noastră. Comisia Europeană a Dunării a luat ființă după războiul Crimeii, prin Convenția de la Paris din 30 martie 1856, conform articolului 10, confirmată cu sarcini lărgite prin Tratatul de la Berlin din 13 iulie 1879, cuprindea câte un reprezentant din următoarele state, dintre care unele neriverane: Turcia, Rusia, România, Austro-Ungaria, Germania, Franța, Italia, Marea Britanie. Sediul comisiei a fost la Galați și Sulina. A fost desființată în 1939. În 1948, prin Convenția de la Belgrad, s-a înființat Comisia Dunării din care fac parte Republica Socialistă România, URSS, Republica Socialistă Ucraineană, Republica Populară Bulgaria, Republica Socialistă Federală Iugoslavia, Republica Populară Ungară, Republica Socialistă Cehoslovacă. În 1960 a aderat și Austria. Sediul noii comisii a fost un timp la Belgrad, apoi la Galați. Din 1954, sediul comisiei este la Budapesta. Domnule capitan, nu cred să mai plecați în seara asta. Uite, semne de furtună. Toți ne ridicăm ochii spre cer. Norii negri se strâng învăluind tot cuprinsul într-o pânză neagră și umedă. Un vânt rece și sărat dinspre largul mării se întărește mereu și mereu crește zgomotul valurilor ce se izbesc de cheu, spărgându-se într-un muget sălbatic pierdut departe în întunericul pustiu al mării. Câteva umbre negre se desprind din depărtare și cresc gonind spre port. Sunt corăbii cu pânzele umflate ce intră la adăpost întâmpinate de furtuna care se apropie văzând cu ochii. Dar se dăse ordin să părăsim portul și trebuia să plecăm. Ne luăm rămas bun de la prietenii strânși în fața vaporului și intrăm pe bord în uralele mulțimii de pe cheu. Echipaj la posturile de plecare, răsună vocea șefului de echipaj, urmată de sunetele sifliilor de pe punte. Fiecare trece la postul său. Mircea, desfăcut din legăturile de la uscat, se mișcă încet, trăgându-și pe nară cu un zângănit fioros lanțul ancorei ce se desprinde de pe fund. Ancora sus, la postul ei, și alunecăm încet, făcând rondoul în fața cheiului care răsună de zgomotul mulțimii și a muzicii, pe când pălăriile și batistele flutură încă în bătaia vântului, în semn de adio. Mircea, tot mai însuflețit, despică apa ieșind din gura Dunărei, parcă trece pragul mării, care se deschide înaintea noastră imensă, neagră, pustie. Pământul țării rămâne în urmă. În picioare la postul meu din provă, încă o dată îmi arunc privirea înapoi. Pământul, ca o pată neagră, se pierde în întunericul nopții, pe când, în auz, împicură crâmpeie de arii, note frânte de mugetul fioros al vântului. Și din tot haosul întunecat se desprinde numai ochiul roș obosit al farului, care veghează urmărind neclintit vasul în goana lui nebună de pasăre de noapte, ce într-o legănare zbuciumată își moaie parcă vârful aripelor desfăcute în negru apei și al pustiului întins, fără margini. Capitolul 2. Pe mare. 2 august. Vântul se întărește mereu. După miezul nopții, o furtună cumplită își dezlănțuie furia, urlând fioros în jurul nostru.
Câteodată suflarea îi se înmoaie și atunci parcă geme într-o desperare răutăcioasă, înăbușindu-și furia pentru a izbucni iarăși în mugete mai neînfrânte, mai pline de groază. Mircea, o jucărie minunată, se rostogolește zbuciumat pe întinderea asta neagră și zgomotoasă care se agită, se frământă din toate părțile, formându-se în dealuri negre cu crestele albe de spumă, în băi adânci, fără fund, mutate în același timp de la un loc la altul într-o goană fără sfârșit, într-un joc amețitor nebun fără astâmpăr. Începe o ploaie rece măruntă. Simt răceala picăturilor ca niște sfârcuri de bici plesnindu-mi obrajii. Pe bord nu doarme nimeni. Comandantul nostru n-a închis ochii toată noaptea. Stă pe comandă lângă ofițerul de cart, învelit în mantaua de ploaie, controlează cercetător busola și harta, privind mereu în sus spre catarge. Oamenii suiți în arboradă lucrează grăbiți, cu ochii aproape închiși, biciuiți de ploaie, cu poalele mantalelor fâlfâind în vânt. Par niște umbre negre ce se clatină atârnate la rând de vergile pe care se mișcă, cu o iuțeală neregulată, un amestec de degete încleștate ce strâng pânzele înfășurându-le. Sunetele argintii ale sifliilor de punte, care îndeamnă la lucru, comenzile repetate, vorbele desperecheate, șaptele nedeslușite care vin de sus din arboradă, se aud întrerupte de mugetul asurzitor al vântului, ce trece fluierând ascuțit prin macaralele prinse în colțul pânzelor scuturate. Un amestec nedeslușit de sunete diferite, ca o muzică sinistră ce împrăștie fior de groază. Prin întunericul de nepătrunse al nopții, prin haosul acesta negru și pustiu, câteva pâlpâituri luminoase scapără pe cer, aprinzând o clipă colțul unui nour. Și, în urmă, o brazdă de foc taie drum unui fulger orbitor. Un șirag de boabe sclipitoare spintecă văzduhul, luminând în flăcări vârfurile catargelor. Iar bubuitul tunetelor, zguduind cuprinsul, se sparge în depărtări nevăzute, stingându-se în fundul pierdut al pustiului plin de întuneric. Cu mâinile prinse în balustradă, cu genunchii îndoiți, îmi țin echilibrul mlădiindu-mi trupul după mișcările vasului. O clipă amețitoare. Un vârtej pare că îmi paienjinește ochii. Îi deschid mari, căutând să despic întunericul dinainte. Simt o gâdilătură în furca pieptului și un nod care se ridică înfingându-se în gâtlej, făcându-mă să înghit în sec. Cunosc. E începutul răului de mare. Această veche și ciudată boală pentru care nu s-a găsit alt leac decât deprinderea pentru unii, iar pentru alții nimic. Și plouă mereu. Minutele se scurg așa de încet, chinuitor de greu. Într-o gândire înceată și greoaie îmi analizez simțurile, cătând să-mi dau seamă de ce simt eu și cei din jurul meu. Toate aceste suflete strânse la un loc în scoica asta zbuciumată de valuri, care scârție din toate încheieturile, în izbituri neregulate, vibrând ca un instrument muzical. Hotărât nu. Nici o umbră de teamă nu poți întâlni pe chipul vreunuia, nici o șoaptă de deznădejde nu poți auzi, nici un fior de groază nu poți surprinde în toată mulțimea asta care se mișcă tăcută, făcându-și serviciile știute, fiecare la postul său, în cea mai desăvârșită liniște. Ori, poate rușinea pe unii îi stăpânește atât de mult, ștergându-le orice urmă de teamă. Zăresc în provă câțiva culcați pe punte cu capetele răzămate de colacii de frânghie cătrănită. Sunt gabierii scoborâți din catarge, istoviți de oboseală cu puterile slăite, se odihnesc strângându-și picioarele goale sub poalele mantalelor ude de apă sărată. Ploaia a încetat. Omul de sus din gabie strigă cu glas puternic. Se vede o lumină albă la tribord. E farul de la Caliacra, șoptește ofițerul de cart, potrivindu-și binoclul în dreptul ochilor. Caliacra, cap pe țărmul Mării Negre, situat la sud-est de portul Cavarna. În fund, în depărtarea ștearsă, un punct mic galben licărește pâlpâind slab prin întuneric. Noaptea începe a se risipi. Întunericul se desface din ce în ce mai mult,
iar în fundul zării la orizont o pată galbenă ca de ceară, așa de trist răsare ridicându-se dintre crestele albe ale valurilor, răsăritul soarelui după furtună. Departe de tot, pe întinderea asta mișcătoare, neastâmpărată, un punct negru se desprinde. Încet, punctul acela se înalță și se coboară, crescând din ce în ce mai mare. Toți privesc spre dânsul. Se apropie. 3 catarge se deosebesc bine. Ca 3 suliți înălțate parcă anume să spargă norii ce se târăsc așa de jos, aproape de fața apei. Le cunosc bine după găbii. Sunt catargele Elisabetei. Văd pe câțiva care privesc cercetători spre larg. Elisabeta, unul din primele crucișătoare românești. Crucișătorul Elisabeta avusese ordin să plece în aceeași zi din Constanța și să ia drumul tot spre Chersones. Elisabeta e aproape, se cunoaște bine coșul alb între catarge, corpul ei negru cu formele fine în tăieturi frumoase, cu tunurile ei mari înfipte în coaste. Ea alunecă încet înainte, prăvălindu-se pe o parte și pe alta, amețită parcă de loviturile valurilor care năvălesc izbindu-se de ea. Iar în urmei, fumul scăpa pe gura coșului în inele negre ca un șarpe uriaș ce se zvârcolește gonit, învins, în luptă cu vântul turbat. Și noi cătăm țintă spre ea urmărind cu patima acel joc nebun, amețitor. Sunt clipe de o înfiorare mută, clipe ce par așa de lungi, încât un gând de groază are vreme să-ți scapere prin minte. Timp în care bătăile inimii se grăbesc, ochii se deschid mari, cătând a reține cu vederea corpul acela negru care dispare înghițit de valuri ca într-o prăpastie adâncă. Și așteptăm, ținându-ne răsuflarea stăpânită, să-l vedem răsărind iar culcat pe o coastă în muchea unui alt val. Simt mirosul greu, înnecăcios de un de lemn ars, răspândit de jos de la mașina care își grăbește mereu bătăile sacadate. Mașina fiind prea slabă, nu poate birui valurile. E peste putința a mai continua drumul înainte cu vântul din față. De 2 ore de când ne frământăm în loc, ne zăpăcește zbuciumarea asta a valurilor, care se izbesc spărgându-se cu zguduituri groasnice. Comandantul se hotărăște să ne abatem din drum, schimbând direcția și să intrăm la adăpost în golful Cavarna, până când s-o mai liniști marea și o cădea vântul. Sifliile încep să sune pe punte. Oamenii grăbiți se strâng la posturi în dreptul manevrelor. Pilotul își încleștează mâinile în roata cârmei, gata să soarbă comenzile care îi răsună clare și prelungite. Gata de voltan vânt. O clipă de așteptare, un zgomot asurzitor de farfurii sparte, de obiecte răsturnate. Și Mircea deodată se culcă într-o parte, așa că apa năvălește înăuntru pe punte. Am schimbat drumul spre Caliacra. Intrăm în Cavarna cu vântul de travers. Elisabeta imită manevra noastră, ajungându-ne din urmă. Ne apropiem de uscat. Coasta înaltă roșietică dintr-un șirag de stânci colțurate care oprește vântul ce se izbește de ele suflând cu furie. Ancorăm aproape de Elisabeta, care nici nu se clintește, liniștită și mândră. Oamenii în repaus, rupți de osteneala din timpul nopții, adorm duși cu gândurile duse la ai lor, rămași în urmă și atâta de departe. O barcă se desprinde de lângă crucișător și se apropie de noi. E un ofițer care aduce un plic pentru comandantul nostru. Ne strângem în jurul lui și el ne istorisește cele întâmplate la ei pe bord. Elisabeta, vas mai nou și puternic, putea să-și continue drumul. Văzându-ne însă pe noi că schimbăm direcția, comandantul stătuse la îndoială dacă să-și urmeze drumul sau să vie după noi, bănuind că avem vreo stricăciune la mașină. În urmă s-a hotărât să ne imiteze manevra pentru a ne veni în ajutor în caz de nevoie. Înainte de a mă scoborî în cabină să mă odihnesc, îmi arunc încă o dată privirea spre coasta de care ne apropiasem. Departe se zăresc albind în lumina dimineții casele tupilate ascunse la adăpost prin crăpături de stânci arse roșietice. E un sat pierdut, uitat de cine știe când,
pe o coastă stâncoasă și pustie. Capitolul 3. Pe mare. 4 august. 6:30 dimineața. Barca numărul 1 se întoarce la bord cu provizii din Cavarna. Toată lumea e la posturile de plecare. La ora 7 virăm ancora. Lanțul ancorei trosnește la Cabestan în smuncituri cadențate. La unele vase cu pânze, acolo unde puterea aburului n-a înlocuit munca omenească, se mai poate vedea cât de chinuitoare este viața omului de mare. Cu mușchi încordați, sprijinind picioarele goale în puntea udă, oamenii împing cu pieptul în manelele cabestanului, care, învârtindu-se printre zalele lanțului, scrâșnind la fiecare salt. Ancora sus și alunecăm lin pe apa moartă a golfului. Cum trecem farul de la Caliacra, începe Mircea să prindă viață și pleacă legănat pe valuri scurte și răpezi ce undulează fața goală nemărginită a mării. Vreme închisă, cerul înfășurat și în aerul dimineții se simt fiori reci de boare umedă pe care îi aduce de la larg un suflu ușor de briză. Coasta pustie și stâncoasă rămâne pierdută în urmă, pe când noi cu pânzele întinse ne afundăm în golul depărtării. Ofițerul de cart de pe comandă strigă capul la compas ce trebuie urmat. Sud 74 est. Aceleași cuvinte le repetă de la cârmă bătrânul Micheli, pilotul răgușit cu ochii țintă pe sticla busolei, ca să prindă numărul scris în dreptul liniei de credință. Departe, la orizont, se ivește albin dopată. Toți privesc cercetând în zare. Au și început a-și da păreri. Când te afli pe întinsul pustiu al mării, un lucru de nimic te pasionează la culme. Se recunoaște o corabie frumoasă ce trece prin babordul nostru. Tocmai târziu străbate și soarele printre norii rupți în pale, anume parcă să deschidă drum săgeților de aur ce se frâng reci de crestele valurilor, poleind o pată de pe fața mării în locul acela spre răsărit. Mânați de adierea vântului ce ne bombează pânzele, înaintăm mereu pe o mare luminată de jocul scânteierilor orbitoare. Nicăieri mai mult ca în largul mării nu te uimește înfățișarea minunatelor fenomene ale naturii. Cine ar putea ști din câte se petrec înăuntru, în lumea sânului mării, numai acolo, sub pata aceea aurie de la suprafață, în ploaia caldă a razelor? Mințile omenești, pururea cercetătoare, n-au izbutit încă a lua în stăpânire întreaga lume a fundului mării, cu nesfârșitele bogății ce zac în neștire, cu miriadele de vietăți locuitoare, popoare ce nasc, trăiesc, luptând și mor în abisul nepătruns al fundului. Pe când pământul mut și neclintit de veacuri întregi destăinuiește luminând ascunsul minunilor naturii, înșelătoarea mare, veșnic neastâmpărată și vorbitoare, păstrează încă tainele ascunse ale firii în noaptea sânului ei viețuitor. Un iubitor al mării, Gustave de Lalandel, arată în câte chipuri se răspunde la întrebarea ce este marea. O enciclopedie viețuitoare, răspund învățații. Nu-i decât o picătură de apă în infinit, susțin filozofii. Naturaliștii spun că nu-i decât un amestec imens de apă sărată. Gramaticii o definesc numai ca simpla apă care înconjoară continentele. Chimiștii susțin că nu-i decât un volum enorm de protoxid de hidrogen, ținând în disoluție clorura de sodiu. Matematicii declară că este un corp căruia nu-i pot calcula suprafața. Fizicienii îi văd numai fenomenele de mare, vânturile, echilibrul și curenții. Poeții clasici o văd locuită de mulțimea zeilor și zeițelor. Poeții romantici o fac să râdă și să plângă. Poeții realiști îi descriu ororile. Poeții fără adjectiv cântă imensitatea și binefacerile sale. Iar pentru voiajor și negustor nu-i decât un larg drum. Pentru omul de stat și diplomați este o chestiune. Pentru regi este un imperiu. Pentru popoare un câmp de bătălie. Pentru pictor nu-i decât un fond de tablou. Istoricul susține că marea este arena unde s-au dezlegat cele mai mari conflicte ale timpurilor vechi și moderne.
Marea amintește vecinic de acele călătorii pentru războaie, pentru cuceriri, pentru descoperiri, de la fabuloasa expediție argonaută până la acele ale polurilor nord și sud. Marea este Salamina, războaiele punice, Actium, Cruciadele, Abuchir, Trafalgar, Navaren, Roma, Cartagena, Veneția, Genua, Spania lui Carol Quintul, Olanda, Franța lui Ludwig al XIV-lea și Colbert, ea este puterea britanică. Marea a făcut pe Cristofor Columb și toate marile descoperiri ale lumii. Marea pentru romancieri este acel gigantic teatru unde se agită toate pasiunile omenești modificate prin o existență excepțională. Iar pentru marinari este o carieră, o profesiune, un meșteșug. Ea mai este și un azil, o mamă care hrănește, o a doua patrie, un obicei, o pasiune. Și câteodată încă, ea este sclăvia, exilul, închisoarea, moartea. Capitolul 4. Pe mare, 5 august. După prânz, soarele începe a ne chinui, vântul cade și pânzele, până acum bombate și însuflețite, cad și ele întinse, albe și moarte, pe când bricul plutește legănându-se alene. Pânzele nu mai prind vânt, zice cu necaz ofițerul de cart, privind în sus spre arboradă. Se sună la posturile de manevră. Toată lumea e afară pe punte, împărțită în locurile știute, gata cu urechea ațintită. Se așteaptă comanda. Nespus de frumoasă e priveliștea unei manevre bine executate. Sus gabierii, răsună vocea ofițerului și o clipă nu vezi decât o învălmășală de trupuri omenești, mâini și picioare goale, care se agață de treptele de frânghie ale sarturilor, ce tremură îndoite de greutate, până se desprind cei dintâi gabieri. Sprinteni, în salturi de pisipă, ajung sus, răspândindu-se de-a lungul vergilor cu încredere în sine și cu îndemânarea deprinderii. Se ridică pânzele și randa, întinsă și înnegrită de fum ca o aripă rănită, se strânge și cade la locul ei. În amestecul zgomotului de șapte întretăiate, de respirări scurte, deasupra scârțăitului macaralelor, vibrează mai tare sunetul argintiu al sifliei lui Mastela. Minunat șef de echipaj mai e și vechiul Andrei Mastela, om înalt și bine legat, oacheș, cu mustața groasă și ridicată, smolit la față, dar cu ochii vii și plini de veselie. Putem spune chiar că Echipeș Mastela, când apare el pe punte cu galoanele de aghiotant la mânicele șpențerului, purtând pe după gât întotdeauna șnurul alb de care îi legată siflia. Greu și foarte cu a nevoie ar fi de răscolit adâncul vremurilor trecute pentru a da de urma poreclei sale, căci și în foaia matricolă și în livretul individual îl găsei trecut cu un nume românesc având și un escu la coadă, ca orice român curat. Noi însă așa l-am pomenit, așa l-au cunoscut și cei dinainte și cei după noi. Și cam de multă vreme și multe generații au trecut pe sub mâna lui. Pe câți nu i-a primit el de copii? I-a învățat meseria și după ani de zile, unii au ajuns bine, ofițeri de bord pe vase de comerț, pe când el a rămas același, pururea la postul său, vechi și neclintit șef de echipagiu al lui Mircea. Altminteri nu era el om rău, chiar blând, putem zice. Doar așa câteodată de ajungea cu sfârcul salamastrei pe vreunul mai moale și asta numai ca să-l iuțească la lucru, cum e datoria unui șef de echipagiu, căci de aceea se cheamă că-i sufletul bordului. Ceea ce făcea puterea și prețul slujbei lui era meșteșugul ce avea de a-și cunoaște oamenii și de a-i boteza pe fiecare prin o poreclă anume bine aleasă. Dovadă e pilda cu morarul, care a ajuns fruntaș de unde era cel mai prost soldat, și asta numai pentru că nu-l chema altfel decât morarul cel iute. Și morarul, leneșul, cu ochii mici și adormiți, care trecuse prin toate specialitățile bordului, fochist, tunar, ordonanță, bucătar, timonier, ajunsese cel mai bun gabier. Și în mers pe vremuri grele, când marea era mai demontată,
Când toți zăceau întinși de rău de mare, morarul la orice manevră s-arunca cel dintâi, cu subărbia bonetului pe după urechi și cuțitul de gabier legat cu o sfoară pe după gât, sus la rândunita în vârful catargului, se încingea inimos la luptă cu vântul turbat. Ca să stăpânească colțul pânzei ce se zbătea în suflările mugitoare ale vijeliei. Și din înălțimea crucetei de unde se afla, așa de porunceală, gata ar fi fost și în foc să se arunce, nu numai în apă, când, printre fluierăturile răutăcioase ale vântului, străbăteau până sus la dânsul tremurăturile sunetului metalic al sifliei lui Mastela, care îl îndemna strigându-i de jos de pe punte. Acum morarul cel iute, că mult face o vorbă care-i merge la inimă românului, și să-l fi văzut pe morarul că, de la o vreme, începuse a se sili și la școala de carte, și toată ziua la orice exercițiu îl vedeai cu abecedarul vârât în sân. Uneori, târziu de tot, când portul întreg dormea trudit în liniștea somnului de după miezul nopții, îl găseai pe morarul fiind în divizionul de cart, ghemuit în câte un colț și, la lumina slabă roșietică a felinarului de punte, silindu-se a imita slovele pe placa de la timonierie. Și munca nu i-a fost degeaba, o întâmplare minunată l-a ajutat. Era tocmai într-o duminică inspecție generală. Mircea, mândru de-i scânteia alămurile în bătaia soarelui, lustruit și curat cum îi oglinda, avea de dimineață pe amiralul la bord. Oamenii erau îmbrăcați curat, cu moturile roșii la bonete, cu tricourile vărgate întinse pe piept, iar bulerele albastre ale cămășilor de marină le străluceau pe spate. După primirea și toate onorurile obișnuite la o asemenea zi, se executară diferitele exerciții. De la arme la tunuri, de la posturile de luptă la cele de incendiu. Acum, la urmă, se dase și la posturile de manevră. Aci e partea gabierilor și morarul cel iute intra în rol. Se comandase tocmai descrucișarea rândunicilor. Amiralul și toți din prejur așteptau cu ochii țintă în sus, la arboradă. Când un foșnet ușor se aude și, de acolo de sus, de la înălțimea catargului din provă, un obiect cade în mare. Dus așa de vânt, părea o pasăre căzând cu aripă desfăcută. Iar vreun bonet a căzut în apă, șoptește un ofițer. Ba nu, e o carte care plutește. Uite, i s-a desfăcut foile, răspunde un altul. Îi abecedarul lui Moraru. I-a căzut din sân, adăugă surzând un sergent. S-a făcut mult haz de asta și dacă Moraru și-a pierdut abecedarul, că doar nu era să se lase barca la apă tocmai atunci pentru a-i pescui hârtoagele lui răspândite, apoi peste o săptămână tot echipajul s-a minunat de el cât de mândru a ieșit la apelul permisionierilor de punte, căci mergea în oraș să șude galoanele cele de lână galbenă, care străluceau așa de frumos de-a curmezișul mânecilor flanelei de serviciu. Așa a fost înaintat fruntaș morarul cel iute. Și asta numai pentru că a știut Mastela cum să-l ia, căci, vezi, multe știe el, și mai multe încă frumos le spune, că e om umblat, și dacă îndură omul nevoi și primejdii în lungul mărilor, apoi și mult e dat să vadă și să cunoască. Luminându-și mintea, ajunge să înțeleagă din rostul lumii și din ascunsul firii omenești. Mereu să-ți tot fi povestit din cele câte a fost văzut prin locurile umblate prin Rusia, Anatolia, Spania, în voiagiul din 1892 și la sărbările din Genova. În voiagiul de la 95, când a mers toată coasta Europei până la Kiel, unde lumea nu mai bea apă, ci numai bere nemțească. Kiel, canal în nordul Republicii Federale a Germaniei, care taie peninsula Jutlanda de la portul Kiel până la gura fluviului Elba, formând legătura între Marea Baltică și Marea Nordului. La sărbările inaugurale din anul 1895 ale acestui canal a participat și bricul Mircea. Se spune el de chefurile cu marinarii ruși, englezi, francezi, ba și japonezi, întâlniți la Constantinopol. De câte dragoste începute și neterminate,
dar de peripețiile când, cu furtuna din voiajul de la 88, decredeau toți în țară că s-a anecat Mircea. Furtuna din 20-22 mai 1888 este descrisă amănunțit în capitolul În coada unui ciclon din altă scriere a lui Jean Bart. O corabie românească, nava Școală Bricul Mircea, 1931. În mai 1928, pe bordul bricului Mircea a avut loc o sărbătoare originală, întâlnirea acelora care înfruntaseră furtuna în urmă cu 4 decenii, conducerea și manevrarea vasului fiind încredințată pentru câteva ore bătrânilor marinari. Cum au ajuns în Bosfor cu proviziile sfârșite, flămânzi, și bătrânul Mircea zdrobit, cu bompresul și vergile rupte, și câte nu știe și n-a apucat el de când își făcea viața în aceeași încăpere strâmtă și întunecată, în mirosul de catran din prova lui Mircea. Cu siguranță, el constituie volumul cel mai complet din istoricul vasului. Dar adevăratele lui succese, căci a avut multe și frumoase succese, erau regatele. La aceste întreceri de bărci, care se fac în toți anii, se vede maestria artei sale. Dar ca să-l înțelegi bine, trebuie să te ții de el, să nu-l slăbești o clipă. Numai urmărindu-l câteva nopți înainte de ziua solemnă, ai putea să-i prinzi din mijloacele întrebuințate. Are operații pe care le face încet și pe tăcute. Unge carena bărcii cu seu, pentru ca barca să alunece ușor. Își îndreaptă ramele, alege oamenii pe sprânceană, își potrivește greutățile la pupă ca să se ridice prova și astfel barca să taie mai ușor apa. Și câte alte mici secrete profesionale. Niciodată nu uită să-și ia în barcă și lopeți de rezervă pentru a schimba pe cele care s-ar rupe în drum. Un vechi obicei al bordului era de a se da vin soldatului care ar vâsli cu atâta putere încât să rupă o lopată în apă. Unii camarazi răutăcioși îl acuza pe morarul cel iute, cum că el ar avea meșteșugul de a rupe o lopată numai printr-o smucitură și nu prin puterea vâslitului. Dovezi îndestulătoare n-au fost pentru a se adeveri faptul. E drept însă că el avea pe suflet cam multe lopeți rupte, pentru care își primise răsplata după obiceiul bordului. Mastela a făcut să se răspândească faima bărcii numărul 1 a lui Mircea, până azi încă neîntrecută prin partea locului, de vreo altă barcă a marinei de război engleze, ruse sau române. Atunci, în ziua aceea anului, când cheiul și vasele din port gem negre de furnicarul omenesc, atunci când se află față, amiralul, generalii, ofițerii, cucoane, civilii, pescari, lumea toată a mahalalelor venită să privească la curse, atunci trebuia să privești pe Mastela. De cum răsună cuprinsul de bubuitul tunului de la șalupa de poliție, semnul de plecare, el nu se mai potolește. Acum sus, lung la apă, nu te da, încă o dată băieți, așa, încă și mai... Cei 10 oameni amețiți trag în disperare, cu ochii închiși și capetele goale, cu trupurile ghemuite, stăpânindu-și respirările pentru a-și grămădi toată puterea în brațele ce trosnesc din încheieturi. Și pe când brațele lor răpezite în învârtituri de manivelă taie apa dinainte, el, cu mâna încleștată pe cârmă, îi îndeamnă aplecându-și trupul la fiecare lovitură pentru a da avânt bărcii care zboară ca o săgeată pe luciul de oglindă al mării. Cu cât bărcile se apropie, cu atât crește mai tare haosul strigătelor și aplauzelor mulțimii ațățate de această întrecere de cheltuială a puterilor omenești. Cea întâi barcă ce străbate din învălmășagul celorlalte, ajungând la semn cu ramele sus, se știe întotdeauna că e barca numărul 1 a lui Mircea. Și omul care se ridică în ea mândru, cu o mână pe cârmă și alta pe șapcă, lucindu-i șirurile de galoane pe mâneci și cele 2 decorații pe piept, îl cunoașteți cu toții. E Andrei Mastela, vechiul șef de echipaj al bricului Mircea. Capitolul 5. Pe mare, 6 august. Toată noaptea am avut o mare potolită. M-a chinuit doar luna plină ce se ținea de noi, plutind pe înălțimea albastră, iar geana argintie cădea de oboseală pe un ochi rotund de geam,
drept în cabina mea. În faptul dimineței eram la post pe punte. Serviciul obișnuit de cart. Se pune pe hartă punctul, însemnând locul unde ne aflăm la ora anumită. O dimineață răcoroasă. Coprinsul tot e plin de fiori reci ai unei brize ușoare nehotărâte, care se joacă prin rotocoalele fumului de la coș, aruncându-ne praf de cărbuni în ceaiul pe care îl sorbim cu poftă. Se sună de spălarea punții. Într-o clipă, vaporul întreg e inundat. Pompele toate lucrează cu zor și apa din gardele ce cade aruncată izbește puntea udă în lovituri ca de ciocan. Iar păsările în cușca din fund de sub comandă se strâng înspăimântate cu penele zvârlite și închid ochii cu groază de atâta apărie. Pe bord, mișcare generală. Sprinten vioi aleargă marinarii cu mânecile suflecate până la cot, cu picioarele goale până la genunchi în apa rece și sărată a mării, ce înroșește pielea. Grăbiți muncesc de-a valma. Ieșind din aerul îmbâxit dinăuntru, la lumină, în aerul deschis, ce veșnic schimbător e plin de sănătate, în răceala apei așa de bogată în viață, e parcă o renaștere îndeplinită în sânul larg al naturii, în măreața sălbăticie a mării. Și nu știu cum adesea mă duce gândul în urmă departe la pământul cu orașele lui mari, la furnicarele omenești, prin mahalalele înfundate, acolo unde zac așa de înghesuiți atâția sclavi moderni. Omul unealtă, înăbușit în atelierul plin cu fum, omul mașină de scris, încătușat de biroul plin de praf și cerneală. Numai aici simți cât de tristă-i soarta acelor victime ale mizeriei mult lăudatei civilizații. Se simte încet cum crește suflarea unui vânt de vest. Comandantul dă ordinea să desfășura zburătorii, randa și vela straiului. Și navigăm astfel mânați de vânt, cu pânzele întinse, mereu în golul nesfârșit ce ne împresoară, mereu către sud-est, spre cercul albastru strălucitor la orizont. Într-acolo este coasta Anatoliei. La noapte vom ancora în Trebizonda. Trebizonda, vechiul Trapezunt sau Trapezus, în limba turcă, Trabzon, oraș și port în Turcia, pe țărmul Mării Negre. Tot echipajul trece la exerciții pe specialități și pe când vasul își urmează calea legănat din val în val, oamenii toți stau la posturile rânduite. Aici un grup în jurul unui tun, dincoace altul în jurul unei busole. Unii execută semnele, alții la manevre stau în jurul catargului din provă. Aci pe puntea asta, sub bolta nesfârșită a cerului, pe aceste câteva scânduri care te țin deasupra abisului nepătruns al fundului, aci unde sunt strânse atâtea vieți la un loc, ca într-un cuib răzleț, se nimicește orice voință. Nimeni nu mai trăiește pentru sine, ci pentru rolul pe care l-are de împlinit. E un fel de contopire totală pentru a forma un singur suflet care să dea viața acestui corp înaripat, în luptă cu natura, acestei minunate înșghebări de lemne și fier, de pânze și frânghii pe care mintea omenească a născocit-o și a prefăcut-o în lunga scurgere a veacurilor. O legătură foarte curioasă strânge pe acești oameni diferiți, adunați care dincotro, împărtășind aceeași soartă în leagănul acesta cu aripi care plutește rătăcitor între cer și apă, așa departe de restul lumii. Pe la prânz, vântul își schimbă suflarea. Marea e peste tot demontată. Se sună semnalul de masă. Ne scoborâm în careu. Masa e așezată ca pentru posturile de mare. Deasupra, în găuri mici, sunt puse bețișoare care împresoară farfuriile pentru a nu fi răsturnate de aplecările vasului. Ciudată e înfățișarea unei mese luată pe timp rău. Acolo altădată răsună zgomot, râs și veselie. Acum nu se aude decât foarte rar câte o glumă aruncată vreunuia ce n-are poftă de mâncare. Adesea bucatele nu sunt bune sau se aduc prea târziu. Întotdeauna se servește prea încet. Unii abia gustă, alții înghit în sec, iar alții se ridică plecând grăbiți. Și toți doresc a termina mai curând și această datorie ce au de îndeplinit. Vântul se întărește văzând cu ochii și, dinspre nord, sosește o bură de ploaie rece și deasă.
Ofițerul de cart se oprește necăjit din plimbarea lui obișnuită, își îmbracă mantaua de ploaie și strigă răspicat și puternic pentru a birui glasul urlător al vântului. A strânge zburătorul mic, atențiune, strângeți! Un scârțâit chinuitor de macarale, un tropot cadențat de picioare goale pe puntea udă, un amestec de răsuflări adânci întretăiate de îndemnuri. Vira! Lunga! Vira! Și totul se sfârșește în fluierăturile ascuțite ale sifliilor. Numai divizionul de serviciu e pe punte. Toți sunt îmbrăcați în hainele de ploaie, făcute din pânză groasă ceruită. Mă scobor încet, a plecat pe scara din cazarmă, să intru la mine în cabină. Jos mă opresc pentru a recăpăta respirația, o clipă curmată de mirosul acru necăcios, care încinge tot coprinsul mohorât, întunecat. Ce înfățișare stranie are spațiul acesta așa de strâmt, abia înroșit de lumina slabă a unui felinar legănat. Printre obiectele de tot felul, îngrămădite acolo, stau atâtea ființi, într-o căldură înnăbușitoare, în mirosul greu de catran care umple aerul închis și stricat. Dintr-un bord în altul, hamacele prinse în tavan, umflate ca niște saci plini, atârnând în jos, se ating între ele legănând zbuciumat trupurile ghemuite ale celor care dorm obosiți sau zac în amorțire. Intru în cabină și mă sui în patul meu strâmt ca o cutie, ce are o muche mai înaltă pentru a-mi opri rostogolirea în aplecarea vasului. În acești câțiva metri cub de aer închis, locuim 4 inși, paturile așezate câte 2, unul deasupra altuia. Dimineața e frumos când ne îmbrăcăm pe rând, numai câte unul. Cum stau întins cu fața în sus, cu un braț lipit de-a lungul peretelui umed, simt lovitura fiecărui val care se sparge de coastele vasului. Pare că ar voi să doboare peretele ce oprește șuvoiul de a străbate înăuntru. Și Mircea tresare și geme la fiecare nouă izbitură. A țipit să-mi coprins de o toropeală visătoare în care pluteam pierdut, când vasul se culcă pe o coastă într-o bandă așa de puternică, încât toate obiectele de pe o poliță deasupra capului, cărți, perii, sticle, oglindă, cad peste mine. Întunericul, aerul dinăuntru mă înăbușă. Mă urc pe punte. Afară o noapte neagră de nepătruns. Vântul mugește între murături fioroase și uneori din negrul văzduhului, ca o suflare de gheață, se repede cu atâta furie de parcă sfâșie în bucăți pânzele încordate ce țipă în legături. 4 bătăi scurte de clopot, vibrând așa de trist, ne spune ora bordului. E miezul nopții. Bun cart înainte, bun cart înapoi, bun cart peste tot. Și vorbele tăiate de ascuțișul vântului se pierd gonite în haosul ce ne înconjoară. Facționarii uzi, amorțiți de frig, nemișcați la posturi, par niște umbre țintuite în loc. Numai ofițerul de sus cu pași greoi măsoară în lung puntea de comandă. Și Mircea, bătrânul ce atâtea a înfruntat, abia înaintează luptând la fiecare pas cu valuri din potrivă, ce cad pe puntea udă ca lovituri seci de ciocan. Întreaga suprafață de apă în jurul nostru pare că fumegă fierbând în clopot și un fel de umbră neagră se întinde pe deasupra gonind în urma noastră. Mă duc în provă. Câțiva marinari, alipiți de peretele bucătăriei, își usucă hainele lor ude. De aici se vede bine fiecare val ce ajunge și, ca o stâncă, se prăvale izbind în coastele vasului ce cade cu pliscul în jos, ca într-o groapă neagră și adânc deschisă înainte. Pachete mari de apă năvălesc înăuntru acoperind puntea și se întind, plimbându-se dintr-un bord în altul, adesea stricând somnul celor ce picotesc lungiți în jurul cabestanului, având colacii de frânghie drept căpătâi. Se vede o lumină albă înainte!" strigă omul de sus din gabie. O mișcare deosebită se face pe bord. Comandantul i-a anunțat. Farul turnant cu eclat, de la Trebizonda!" se șoptește pe puntea de comandă. Și toți sunt afară cu ochii deschiși mari, cătând să prindă cu vederea acea steluță tainică, ce se aprinde și se stinge abia licărind la orizont.
Ce putere fără seamă n-are lumina farului asupra firii omenești? Lumina aceasta slabă ce abia se zărește, clipind ca un ochi obosit de veghere, te călăuzește și te susține și în taină te îndeamnă șoptindu-ți. Înainte, tot înainte. Parcă te simți îmbărbătat, puterile ți se îndoiesc, căci nu mai ești singur, răzleț, rătăcitor pe întinsul pustiului de ape. În nopțile negre și furtunoase e candela sfântă ce arde la marginea mării, în locul de scăpare al ființelor slabe ce în luptă cu natura cer mână de ajutor. Și una lângă alta, încet, pe nesimțite, răsar lumini departe, întocmai ca steluțe ce-și tremură sclipirea pe fundul negru în zare. Luminile din port, ajungem, e Trebizonda, își spun unii altora, și pare că o suflare de viață animează întreaga mulțime. La vederea portului nimeni nu mai suferă, ca prin farmec tot răul se uită într-o clipă. Ne apropiem. Luminile apar într-un joc curios, înmulțindu-se și crescând mereu, dar nimic lămurit nu se poate deosebi din haosul spre care înaintăm. Se pun sondele. 27 metri, fund nisip, strigă timonierul din prova. Și navigăm încet numai cu mașina, în vederea portului, să recunoaștem intrarea. Câteva umbre negre se desprind înălțându-se în fața noastră. Uriași în forme fantastice, parcă anume ni se opun în cale. Toate privirile sunt încordate, ochii ațintiți se silesc a despica întunericul dinainte. Sunt 3 corăbii mari ancorate în radă. Așa cum stau pierdute în negura nopții, par niște monștri ciudați care se zbat chinuiți între valurile furioase ce izbesc în coaste. Banda tribor! Tribor, banda! Repetă răgușit pilotul care învârtește grăbit roata cârmei într-o parte. Un zângănit repetat de smuciturile lanțului de la cârmă și Mircea abate pe loc întorcându-se greoi pe o lature. Căutăm pe Elisabeta, care trebuie să fi sosit cu 2 zile înaintea noastră. Din jocul luminilor ce licăresc răspândite, câteva felinare albe și roșii se aprind și se sting pe rând. Elisabeta ne semnalează cu Meritens. Ne-a cunoscut după cele 2 lumini albe ridicate la pic, semnalul de intrare în port a unui bastiment de război. Foarte încet ne apropiem de Elisabeta, trecând prin babordul ei. Mai înainte, așa, stop! Acolo ancorați, e vocea secundului de la crucișetor. Atențiune la ancoră! Gata! Se răspunde din prova și toți așteaptă comanda săvârșitoare. Funda! Un zgomot de rostogolire a unui corp greu ce cade în mare împroșcând stropii de apă și un prelung zângănit de lanțuri. E ancora, simbolul speranței. Capitolul 6. Trebizonda, 7 august. O mână mă scutură ușor. Mă deștept tresărind. E timonierul de serviciu, inamicul ofițerilor de bord, care îmi șoptește scurt. Peste 5 minute urmați a lua de cart. Ah, ce somn dulce și binefăcător mă stăpânește! Cu ochii încă împăienjeniți mă îmbrac și, pipăind scările, mă sui pe punte. După o noapte albă, serviciul acesta de la orele 4 la 8 dimineața e neînchipuit de greu. Vântul s-a potolit, marea însă totuși mai clatină valurile ei mari greoaie, culcându-l pe Mircea pe coastă, așa că abia se mai poate ridica la loc, o clipă, bătrânul vas, pentru a cădea obosit pe cealaltă parte. Și cum se smuncește el zângănind între lanțurile celor 2 ancore care caută să-l stăpânească în loc. Deschid ochii mari și sorb răpid de uimire priveliștea nespus de frumoasă ce se desfășoară în fața mea. Trebizonda, imens anfiteatru, se înalță pe coasta unui munte verde, în care vezi înfipte casele albe cu nenumăratele lor ferești ferecate, cu cerdace largi, unele deasupra altora. Și sutele de minarete ale moscheilor, toate într-o neorânduială ciudată, totul în forme curioase și bizare, în culori vii și diferite, pătate numai de umbra aceea de un verde închis a chiparosilor și a platanilor.
Spre apus se ridică un munte înalt și pietros, Sui Dangi. Sus de tot, pe creasta lui pleșuvă, stă mândră de pază în fața orașului ca imagine a islamismului, o moschee veche cu zidurile mari, cu o cupolă înnegrită de vremuri, cu vârful minaretului ascuțit despicând norii, lăsați așa de jos de pare că își razămă marginile lor dezlânate pe coama munților. Spre răsărit, o limbă de piatră se prelungește în mare, iar în capăt, pe un colț de stâncă, e așezat farul. În spatele orașului, pe înălțimi stâncoase, se zăresc așezate la rând movile de pământ, urme de fortificații ale bateriilor de artilerie. În fund, departe, albesc în zare movile de pietre, dărâmături, grămezi de ziduri năruite. E vechea cetate Trapezus. Și totul e într-o liniște desăvârșită. Nu poți surprinde nicio mișcare. Întreg orașul doarme somnul greoi și potolit în care zac adâncite toate aceste orașe asiatice. De jos de la port se desprind câteva puncte care înnegresc crestele valurilor. În mișcări zbuciumate se îndreaptă înspre noi. Sunt bărcile cu interpreți și furnizori, adevărate pasări de pradă ce se întrec care să ajungă mai curând la vapoarele străine sosite în port. Din cea dintâi barcă ce ajunge acostând la scară, un om zvelt și ager cu fesul pe ceafă își cere voie într-o franțuzească perfectă ca să-l primim. Înainte de a-i răspunde, el e pe punte și începe recomandațiile. Signor Giovanni, interpret și furnizor al tuturor vaselor de război ce vin în port, gata pentru orice informații și servicii de care avem nevoie. În rada deschisă, fără adăpost, Mircea nu se mai potolește. Parcă i-a amețit, așa se leagănă fără astâmpări pe o mare încă agitată de hulă puternică. Ce curioasă e această mișcare de ondulație pe care o păstrează încă apa mării în urma unei furtuni. Nici o adiere de vânt nu se simte înfiorând fața apei și totuși marea nestâmpărată își trimite necurmat valurile aceste lungi, greoaie, fără spume și fără zgomot, care te înalță și te scoboară încet și lin, înfiorându-te prin liniștea lor plină de înțeles. O fi ecoul aproape stins al unei furtuni trecute sau prevestirea unei furtuni apropiate. Pe punte nu-i nicio mișcare, dorm duși în somnul dulce și întăritor de dimineață. Timonierul de cart picură răzămat de catargul din pupă. Legănarea asta amețitoare simt că mă biruie, totuși mă lupt deschizând mari ochii. Ca într-un decor de teatru se desfășoară splendida panorama a Trebizondei. Și în toropeala asta neînchipuit de dulce, ușor pe nesimțite, mă fură gândurile în urmă și prind a se închega imagini așa de mult uitate. Târziu mă regăsesc departe în urmă, în scursul vremurilor copilăriei mele. Din toate, un gând mai ales îmi chinuiește mintea. Tabloul pe care l-am acum în față, îl cunosc, l-am mai văzut cândva. Priveliștea acestui oraș asiatic o regăsesc în amintirea mea. De unde și cum? Curios fenomen sufletesc. O scenă, o imagine, pe care o vezi întâia oară și totuși să o găsești fără să știi de unde, ascunsă în fundul minții tale. Imaginea e rămasă toate de demult, de prin cărțile vechi și roase cu chipuri minunate, la care priveam cu aprinderea unei închipuiri copilărești. Și firul gândurilor mă poartă în urmă spre țara mea rămasă atâta de departe, spre un colț tăcut și plin de farmec din fundul Moldovei. Parcă mă văd acum, purtând cărțile subțioară, plecam de acasă copil neastâmpărat, cu mintea aprinsă de visuri nebune, veșnic mâna de dorul de a vedea locuri noi, neumblate. Ca să ajung la școală, colindam străzile cele mai îndepărtate și mă pierdeam uitând de casă și de școală. Ocolind orașul în naivitatea mea copilărească, credeam că lumea întreagă o cutreier. Îmi aduc aminte bine. Era o zi frumoasă de primăvară, o zi din acele în care parcă natura întreagă e prinsă de un râs voios, nebunatic, copilăresc. Toate erau scăldate în ploaia caldă a razelor soarelui de amiază. Mă duceam la școală având cartea făcută sul în buzunarul hainei pătate de cerneală. Departe, în fundul unei măhălăli,
o droaie de copii se ținea după un om. Un harap, un harap!" strigau cu toții, îmbrâncindu-se ca să-l poată vedea de aproape. Era un biet negru. De cine știe unde, soarta și nevoile îl aruncase prin partea locului. Ca să scape de ceata de copii care îl urmăreau, negrul intrase într-o cârciumă. Noi, strânși grămadă în dreptul ușei, îl priveam cu ochii cercetători. Unii susțineau că i-i dat cu funingină, alții că părul lui Creț trebuie să fie de lână, iar câțiva mai îndrăzneți se furișau pe lângă el și îl atingeau chiar pe haine, croind-o însă înapoi la fugă înspre ușă. Negrul știa câteva vorbe românești. Am înțeles bine când i-a spus cărciumarului că vine din Asia, de la Trebizonda. Nu știu ce am găsit eu în acest nume auzit atunci întâia oară, dar nu mi-a putut ieși niciodată din minte. Când am ajuns la școală, m-am repezit la atlasul geografic și multă vreme am rămas cu ochii țintă la numele acela scris cu litere mărunte. Și uneori, pe când profesorul înălbea tabla cu șiraguri lungi de cifre chinuitoare, îmi lăsam capul rezemat pe mână, zburând cu gândul departe, peste țări și mări, în drum spre Trebizonda. Și după atâta amar de vreme, mă regăsesc în fața acestui oraș, tablou în care parcă surprind aruncături de penel cunoscute, trăsături știute de multă vreme. Rămân așa, pierdut cu ochii în vag, în fața încântătoarei vederi. Privirile rătăcite o clipă, mi se ațintesc în zarea îndepărtată la niște puncte care, dezlipite din ceață, albesc dunga șerpuitoare de pe înălțimea lui Sui Dangi. E o caravană ce sosește cu mărfuri de la Teheran sau Erzurum. Erzurum, oraș comercial în Turcia Orientală, în apropierea izvoarelor Karasu. În trecut a fost un important centru de tranzit. Cu încetul, vederea o cuprinde toată, deslușind contururi tot mai lămurite din acea mulțime care se mișcă încet și trăgănat în lungul drumului pierdut în neguri. Se văd bine acum arabii înveliți în burnuzuri largi și luminate, albe ca zăpada, cămilele ostenite încărcate cumplit, călcând rar domol, cu genunchii îndoiți, cu gâturile întinse înainte. Capitolul 7. Trebizonda, 8 august. La câteva sute de metri i-a ancorat un vas rusesc de război. Abia se poate descifra numele. E scris cu litere slavone, cu baneți. E o canonieră trimisă pentru protecția creștinilor din Anatolia, în urma măcelului armenilor de curând întâmplat. În anii 1895-1896, sultanul Turciei Abdul Hamid II, 1876-1909, a dezlănțuit groaznice masacre împotriva armenilor. Întreaga domnie a susnumitului sultan s-a caracterizat printr-o cruntă teroare atât în Armenia cât și în Bosnia, Herțegovina și Macedonia. El a fost înlăturat de mișcarea junilor turci, partid înființat în 1908 și încarcerat la Salonic. După regulamentele marinei, comandantul rus era dator să facă vizită comandantului diviziunei noastre, îndată ce am sosit în port, ceea ce rusul n-a făcut. De aici răceală între noi și ofițerii ruși. După amiază părăsim bordul pentru a vizita orașul. Un barcagiu turc cu fesul pe ceafă, cu gâtul gol și ars de soare, ne debarcă la mal. Pe cheiul vechi, sfărâmat de blocuri uriașe de piatră desfăcute de izbiturile valurilor, mulțimea stă adunată privindu-ne curioasă. Unii ne arată cu degetul explicând vecinilor că suntem Vlahica. Trecem pe străzi strâmte, întortocheate și murdare. Zidurile mari, înnegrite și măcinate de vreme, ascund case cu nenumărate ferești, cu zăbrele de fier și astupate cu perdele groase. În centru, mișcarea e foarte mare. Printre șirurile de prăvălii care se țin în lanț, ne mișcăm încet oprindu-ne să privim la pânzării bogate, la pieile de bizon, la magazii care gem pline cu galenți de toate formele, un fel de papuci înalți cu tocul și talpa de lemn. Ne minunează maestria și finețea cu care sunt lucrate obiectele în filigrane de aur și argint,
extras din minele din apropiere de la Goumane Cane. O căldură moleșitoare, ne înneacă mirosul nesuferit care se ridică din birturile turcești, unde sunt scoase în stradă frigările cu carne de berbec, ce-și sfârâie grăsimea deasupra cărbunilor. Grămezi de legume și fructe zac pe pământ în bătaia soarelui. Și în strâmtoarea acestor străzi murdare ne învârtim cu greu prin furnicarul omenesc. Turcii tăcuți nepăsători își mână catării ce pășesc triști. Arabii cu chipuri frumoase, bronzate de arșița soarelui, îmbrăcați în haine largi și albe, merg încet pe lângă cămilele blânde. Grecii limbuți ne asurzesc lăudându-și marfa. Armenii palizi și sprâncenați ne privesc tăcuți cu ochii lor adânci și negri. Persanii cu ochii șireți și lacomi ne arată mândrețea covarelor moi și pline. La vreun colț de stradă ne iese în cale câte o cadână strecurându-se ușor ca o umbră pe lângă zidurile înalte. Și noi rămânem împietriți în loc, cu ochii țintă, să surprindem din învelișul acela de stofă vișinie, care o ascunde din creștet până în tălp, vreo minune de picioruș în papucul cusut cu fir și mărgele, sau vreo mână albă și mică împodobită cu inele de aur. Uneori ne înfioară sclipiri scânteietoare de ochi negri, adânci și pătimași, ce ard în pare sub roboada care îi păzește umbrindu-i. O mișcare deosebită se face prin mulțime. Toți se dau în lături făcând loc alaiului care trece în goana cailor. E pașa cu escorta lui. El se duce să dea vizită comandantului diviziunei noastre. Doi așchiri călări, cu armele învelite în blană de oaie și prinse la spinare, cu iataganele la coapse, merg înainte în galop deschizând drumul. După ei un turc scurt și gras, îmbrăcat militarește, cu turban roș, vine pe un cal frumos rotat. E prefectul de poliție. În urmă e o căruță fără arcuri, trasă de doi cai albi. Răzămat pe un maldăr de covoare, stă pașa grav, posomorât, cu fesul roșu aprins, cu gherocul negru, cu pieptul plin de stele și cu suturi în fir de aur. După căruță, un rând de așchiri, săltând în galop, își bate cile iataganelor de coastele cailor înspumați, de sub copitele cărora scapă răscântei din pietrele caldarmului sunător. Înaintea meselor înșirate în stradă, câțiva zarafi turci stau adânciți în liniștea lor visătoare, pierduți cu ochii în vag, înconjurați de nourașii albaștri ai fumului ce se încolăcește leneș, înălțându-se din narghilelele aprinse. Figurile lor încadrate de barbe mari îmi aduc aminte de tipurile semite ale zarafilor pe care îi vedeam în copilăria mea pe stradele Iașului. Ne oprim cu toții să ne schimbăm banii în monede turcești, căci în voiaj ni se plătește solda în aur. Mulțimea de copii care urma droaie după noi, acum ne înconjoară urmărind cu priviri la come strălucirea aurului. Câțiva mai îndrăzneți intră în vorbă și ne servesc de talamici, căci unii știu puțină franțuzească învățată în școalele celebrilor frères jesuit, care au prins rădăcini și pe aici. În oraș stăpânește o liniște înăbușită. Nu-i decât o lună de la cumplitul măcel al armenilor. La fiecare pas întâlnim patrule de soldați, cu cartușierele încrucișate pe piept, cu armele încărcate, străbătând mahalalele. Iar pe la colțurile stradelor vedem cete de copilași zdrențuiți și murdari, cu chipurile brune, slabe și ofilite, întinzând mânele spre a cerși mila trecătorilor. Acești micuți flămânzi și goi sunt victimele nelegiuitei cruzime a turcilor. Ei sunt orfanii ai căror părinți au fost uciși în timpul măcelului. Se bat sărmanii îngrămădindu-se ca să prindă banii ce le dăm să-și cumpere pâine. O bătrână armeancă, ce vinde ciorap de lână, ne istorisește pe șoptite într-o franțuzească stricată toate grozăviile întâmplate. Cum s-au strâns turcii de prin toate satele vecine și au năvălit cu cuțitele prin casele cristianilor, cum îi înjunghiau în pragurile caselor și pe scările bisericilor, și cum își băteau joc de trupurile neînsuflețite, scoțându-le în stradă. Numai aceia care s-au refugiat pe vasele străine, ce erau în port, au putut scăpa. Pe copii însă îi cruțau.
Ziceau turcii că aceștia vor servi mai târziu pe Allah cu credință și supunere. Și bătrânei îi se înneacă glasul povestindu-ne. Abia își mai stăpânește plânsul oftând dureros. Își șterge cu mâneca hainei boabele de lacrâm ce se scurg printre zbârciturile obrazului până în bărbie ei ascuțită. Mă uit și cad cu ochii cercetători să pot surprinde vreo umbră de cruzime pe chipurile atât de cuminți și liniștite ale acestor turci, ce stau așa de potoliți, așa de nepăsători, în ușile prăvăliilor. Nici n-ai crede că acești oameni sunt în stare să săvârșească asemenea nelegiuiri. Ce adâncuri nepătrunse se ascund în sufletul acestui fanatic neam de oameni. Ne întoarcem spre port. Rămân în urmă privind la cifrele turcești însemnate pe cadranul unui ceasornic, așezat sus la intrarea unei case mari. Un bătrân așezat turcește în ușa unei cafenele mă poftește să stăm de vorbă și îmi explică cum se numără ceasurile la ei de la răsăritul soarelui și care e diferența între ceasul a la turca și ceasul a la franca. Îi mulțumesc un Evala Efendi, respectos, și mă scobor în port. Corect, Evalah Efendi. Allah să-ți lumineze calea. În zărea îndepărtată apar vasele ancorate în radă, ca niște jucării minunate împrăștiate pe fața calmă a mării. După ora bordului, aproape de apusul soarelui, căci Elisabeta mândră își flutură în adierea serei, flamura albastră prinsă în vârful catargului, semnal de atențiune pentru lăsarea pavilionului. Când se împlinește ora anumită, în clipa când flamura cade ca un fulg ușor și bubuitul descărcăturei zguduie văzduhul, toți își descoper capetele, iar corniștii încep a suna onorul ce se dă tricolorului român, care se lasă de la pupă încet, alunecând în jos odată cu cel rusesc. Globul roșu însângerat al soarelui alunecă ușor după creasta înclinată a muntelui, ce despică albastrul cerului senin. După câteva clipe nu mai rămâne decât o geană roșietică ce licărește în asfințit, tivind în auriu o margine a cupolei și poleiește cald vârful unui minaret al moscheii de pe bătrânul munte, Sui Dangi. Și acum, în pacea sfântă a serii, nu se simt decât fiorii dulci împrăștiați de notele muzicei vaporului rus, ce îngână o rugăciune așa de tristă ca ecoul slab al unui plâns îndepărtat. Capitolul 8. Platana, 8 august. Portul e aproape gol. O corabie mare cu 3 catarge, ancorată aproape de noi, și-a întins toate pânzele să le usuce la soare. O canonieră turcească, neagră și murdară, își joacă încet pavilionul roșu cu semiluna albă la mijloc. Alături Elisabeta, mândră și lucitoare, își flutură nebunatic flamura ei în 3 culori în jurul unuia din catarge. Ce dimineață frumoasă! De-o coasta înaltă, munții înverziți cu păduri dese și bogate. De altă parte, marea calmă și întinsă, cu luciul unei imense plăci de oțel, sub albastru limpede al cerului de orient. Abia mi-am sfârșit serviciul de cart și trebuie să plec la mal pentru observație astronomică împreună cu ceilalți camarazi. Luăm sextantele și cronometrul și ne suim în barcă alături de capitanul secund al bastimentului. Ajunși la mal, ne găsim loc potrivit la marginea unei păduri și începem observația. Pe când ne chinuiam să prindem soarele reflectat în oglinda sextantului, auzim șoapte în urma noastră. E o droaie de turci adunați spre a ne pândi să vadă ce facem. Se opresc mai la o parte și ne privesc speriați. Cei mari țin liniștea stăpânind pe copiii cei mai îndrăzneți ce vor să se apropie. Mai târziu, un turc bătrân se desprinde din mulțime și se apropie în vârful degetelor. După un salabair rulsum și o timinea respectoasă, ne întreabă ce facem. Sabahlar hair olsun, să vă fie diminețile luminoase. Îi explicăm totul prin câteva vorbe turcești pe care le știam și noi și el pleacă mulțumit pentru a explica acelei mulțimi care l-aștepta cu nerăbdare.
Ne întoarcem la bord ca să facem calculele. După amiază, câțiva ofițeri și cu medicul bordului plecăm în oraș. La mal ne întâmpină un ofițer turc de infanterie și ne conduce, arătându-ne orașul acesta atât de ciudat. Pe două coline sunt așezate două orășele, unul turcesc și altul creștin, care se privesc față în față. Fiecare din ele cu obiceiuri, cu legi și credințe deosebite. Două lumi diferite, vrășmașe, care se dușmănesc de moarte, deși sunt unite sub aceeași soartă. Amândouă cu aceeași înfățișare sărăcăcioasă și tăcută, ca mai toate orașele din Orient. Aceleași îngrămădiri de ziduri, căsuțe tupilate, încălcite prin vițele stufoase, ascunse în umbra smochinilor înverziți și a platanilor bătrâni. Deosebirea e numai că pe una din coline strălucesc crucile poleite de pe turnurile bisericilor, în timp ce, de partea cealaltă, răsar lucind semilunele de pe minaretele geamiilor, două credințe ocrotite de aceleași raze ale soarelui, de aceeași boltă a cerului pururea albastru. Încălecați pe catâri, pornim să vizităm împrejurimile. Apucăm la deal pe ulicioarele întortocheate și așa de strâmte că abia pot trece cămilele încărcate. După puțin timp, suntem afară la marginea mahalalei, de unde vederea cuprinde întreaga împrejurime. Și catârii se fac ghem sub noi, urcând greu la deal și, pipăind locul, își înfig copitele în bolovanii drumului. Ce aer de jalnică resemnare au animalele aceste de povară și ce blândețe răsfrâng ochilor mari, negri, umbriți de gene lungi. De o parte și de alta a stradei, numai livezi de măslin și straturi de tutun. Casele mici, cu zidurile goale, fără nicio înfrumusețare. Ne uimește atâta sărăcie. O mizerie așa de neagră în mijlocul unei naturi așa de bogate, sub un cer așa de limpede și de frumos. Ne îndreptăm spre o biserică frumoasă. Sfântul Constantin, zidită în coasta unei înălțimi. Locotnița albă și crucea poleită răsar sclipind prin cutele perdelei verzi a frunzelor de măslin. Un călugăr bătrân ne îndeamnă să mergem mai departe, până la vechea mănăstire zidită de Belizariu. Belizarie, celebru general bizantin, conducătorul armatelor împăratului Justinian. Înaintăm încet pe o potecă strâmtă de-a lungul unei râpi stâncoase, strecurându-ne pe sub granituri gigantice amenințătoare, prinse în stânci uriașe, în forme ciudate ca niște monștri împietriți de veacuri. Mănăstirea pare o fortăreață în ruină. Pereții îi sunt ruinați și măcinați de vreme. O parte a zidirei e rezemată de peretele unei stânci striate în pături de granit vânăt și roșu ca sângele. O liniște de moarte învăluie colțul acesta stâncos. Biserica, pustuită și în paragină, e lucrată în stil bizantin. Pereții de marmură în mozaic bogat, în sculpturi maestrit cizelate, totul în desemnuri vechi, festonate în broderii bizare și mistice. Înăuntru, pe pereții colturați și pe bolțile surpate, încă se mai văd pete colorate, umbrele sfinților zugrăviți cu atâta amar de vreme în urmă. O singură candelă aprinsă de călugări greci mai veghează cu o licărire bolnavă, ca deasupra unui mormânt, luminând așa de trist goliciunea iconostasului despoiat și năruit. Această îngrămădire uriașă de dărâmături, altădată podoaba a măreției stilului bizantin, martoră a 14 secole, tot ne mai amintește încă legenda tristă a nefericitului ei fondator și ne arată cât de vremelnică e cumpăna măririlor lumești. Belizariu, mândrul general al lui Justinian, după ce înfrânge pe perși, zidește această biserică pe malurile pontului Euxin, apoi cade în disgrație și ajunge orb și sărac, purtat de fiica sa, cerșindu-și pâinea pe stradele Bizanțului. Și, cum stau ascultând pe călugărul bătrân care ne povestește despre nelegiuirile nevăritorilor care i-au jefuit biserica, furând din odoarele sfinte, din evanghelii și pergamente vechi, mi se pare că zăresc încă pe mozaicul caprițios al zidurilor stropi de sânge închegat, rămășițele cruzimii din vremurile trecute.
De aici, de pe înălțimea pe care ne aflăm, privim în urmă departe, în zarea ștearsă a depărtării, unde se pierd vârfurile bătrânilor munți ai Anatoliei, ale căror coame albite de zăpadă scânteiază sub razele soarelui. La picioarele noastre, pe cele două coline, până în mare, se desfășoară platana, o varietate de culori neînchipuit de frumoasă. Casele, albe și mici, ca niște jucării, apar în umbra de un verde închis al livezilor de măslini, semănăturile de tutun, colțurile pleșuve ale stâncilor de granit roșu, smochinii stufoși, lespezile albe din cimitirul umbrit de chiparoși jalnici, care cresc până în marginea oglinzii străvezii a mării. Un amestec curios ca niște trăsături de penel aruncate la întâmplare, într-un joc capricios de culori vii, tremurând în lumina miezului de zi. Ne scoborâm prin mahalaua creștină. Vestea că un doctor, un hechim, e în oraș, se răspândește ca fulgerul. Hechim, medic. La fiecare pas ne oprim întâmpinați de oameni și femei, aducând în brațe copii. Și doctorul, om bun și milos, cercetează cu drag pe toți, învățându-i ce trebuie să facă. Uneori rămânem în loc fermecați de frumusețea răpitoare a femeilor grece și circaziene, care ne ieșeau în cale cu mersul lor molatic, cu figurile lor bronzate, cu buzele roșii umede, cu părul negru și inelat căzut pe umeri. Sub sprâncenele lor arcuite, ele au niște ochi de foc pătimași, adânci ca marea și negri ca păcatul dragostei. Un bătrân roagă pe doctorul nostru să vie până la el acasă să vadă pe fiică-sa, care sufere de piept. Intrăm într-o livadă bogată. Bolnava stă culcată la umbră, fața e palidă și ochii negri visători, cată aiuriți spre cuiburile albastre de lumină ce joacă prin frunzele măslinilor. Noi îl lăsăm pe doctor în urmă și ne ducem mai departe sub un smochin încărcat, unde fratele fetei ne cântă din mandolină o veche arie orientală. Ceduios și gingaș picură notele dulce ale mandolinei, în liniștea singurătății aceștia, în aerul parfumat al livezii pline de fructe, în care arde parcă aroma de esențe îmbătătoare. Târziu, pe când ne întoarcem la bord, un hogea suit în vârful unui minaret cu brațele întinse, cântă chemând credincioșii la rugăciune. Glasul lui tânguitor se pierde în deangătul prelung ce vine de la cealaltă colină a orașului, de la clopotele unei biserici. Și, fără să vreau, sub farmecul sfânt al chemării credincioșilor la rugăciune, compar credința profetului așa de reală și pământească, rostită de glasul preotului din minaret, cu chemarea ideală și mistică a clopotului, care înalță închipuirea către cel mai frumos și amăgitor vis ce s-a arătat vreodată ochilor minții omenești. Visul răpitor, sublimul vis, pentru care a luptat în viață și a murit pe cruce, blândul fiu al dulgherului din Nazaret. Capitolul 9. Vona, 11 august. Se lumina de ziua când am ancorat în portul acesta, adică, la drept vorbind, nici nu se află port aci. În fundul băii largi și minunat păzite de vânturile dinspre larg, e un orășel oriental ascuns în poala unui munte îmbrăcat în verdele pădurilor de dafin. De-ți rătăcești cumva privirea în urmă departe, poți număra de-a rândul în zare sate și capuri ce lanț se înșiră de la Ieros prin Cheoreli, Tereboli, Zefiros și Cherasunda. Întreaga coastă a Anatoliei, înaltă și colțuroasă, apare scăldată de valurile mării, în lumina trandafirie a dimineței. Te minunează frumusețea coastei așa de variată, ca o dantelă măiastră lucrată de o mână dibace. La câteva mile spre vest se prelungește în mare, umbrit de un buchet de arbori, capul de stâncă ruptă ce poartă numele de Iason. Din vremuri, aci se povestește că a ancorat Argos, mândra corabie pierdută în căutarea lânei de aur, și aci a debarcat Iason, viteazul capitan al argonauților din expediția așa de mult cântată de poeții anticității elene.
Orășelul acesta de veacuri doarme același somn greoi și trândav în care vegetează mai toată populația visătoare a Orientului. În natura bogată a lenevit firea omenească, împiedicând-o a mai adăuga ceva. O barcă ne lasă pe țărm la un mic debarcader putred înnegrit. Un turc ne întâmpină salutându-ne militărește. După îmbrăcăminte pare a fi un gardist. Plaja, care se prelungește în mare, spălată de spuma valurilor, e formată din nisip feruginos, negru, fin și greu, dovadă că în vecinătate se găsesc gisimente de fier. În munți, numai la 15 kilometri departare, se află mine de argint. Totuși, fierul, argintul, ca și celelalte produse, se aduc din porturile rusești. Străbatem orașul în lung și în lat. Aceeași îngrămădire de case, fără niciun stil pronunțat. Aceleași geamii albe își înalță minaretele țuguiate. Ulicioarele strâmte, murdare și cotite se înfundă prin ruinele zidirilor vechi sau se închid baricadate prin maldere de foi de tutun puse la uscat. Ne oprim în marginea orașului. Numai aici găsim apă dulce. Un pârâu limpede se furișează prin crăpătura muntelui. Și undele clare îi se preling pe lespezi de piatră sticloasă. În colțul acesta umbrit și răcoros se strâng locuitorii ca să-și adapte vitele. Sub măslinii încărcați și dafinii mirositori ce cresc la întâmplare, îmbătrânind în voia naturei, o sumă de oameni se află adunați la umbră. Vreo doi bătrâni așezați turcește cu picioarele încrucișate se odihnesc nepăsători. Niciunul nu scoate o singură vorbă măcar. Toți tac și fumează, cu ochii pironiți în gol. Pare că urmăresc un punct anume văzut de fiecare în parte. Alții își adapă cămilele și catârii. Unii sunt oameni tineri și bine legați. Au picioarele goale până la genunchi și pe corp numai cămașă. Figurile au culoarea bronzului și trupurile ceva din înfățișarea statuielor antice. Privim înduioșați la un grup de cămile ce-și leagănă ușor gâturile lungi întinse înainte. Acestor animale urâte și diforme, natura le-a concentrat singura frumusețe în ochii lor dulci, cuminți, în care se răsfrânge melancolia și resemnarea tristei lor soarte. Privim înduioșați la un grup de cămile ce-și leagănă ușor gâturile lungi întinse înainte. Acestor animale urâte și diforme, natura le-a concentrat singura frumusețe în ochii lor dulci, cuminți, în care se răsfrânge melancolia și resemnarea tristei lor soarte. Pe când ne întrebam câți metri de grosime să aibă platanul uriaș ce-l admiram, ni se răspunde dintr-un grup de turci, 5 metri, într-o românească perfectă. Era gardistul ce-l întâlnisem la mal și pe care îl observasem că ne urma la distanță, pare că ar fi avut să ne spuie ceva. Surprinși, îl întrebăm de unde știe românește. Și el, roșu la față, schimbat, ne răspunde că a fost câțiva ani prin România. Ne întoarcem prin cealaltă parte a orașului, oprindu-ne la casa guvernatorului, un bătrân, Miralaia. Trecem într-o livadă splendidă ce își desfășoară bogăția solului pe o pantă dulce până în mare. Departe se pierde șerpuind un drum rătăcitor tăiat în coasta unei stânci. La umbră, pe o bancă de lemn, în balsamul jalnicilor chiparoși, doi bătrâni cetesc o carte. Unul dintre ei se ridică. E stăpânul casei ce ne întâmpină cu o temenea respectoasă, poftindu-ne să luăm loc. După vreo 2 vorbe schimbate, se aduce obișnuita cafea și siropul răcoritor. Bătrânul își netezește barba albă afumată și ne zice surâzând: "Iocșara pe Fendi", voind să ne spune că legea nu-i permite să bea vin. "Iocșara pe Fendi? Vin în niciun caz, domnule." Vizităm grădina și casa, o clădire veche cu zidurile măcinate de vreme, cu ferestre mici ferecate cu gratii și închise cu jalutele verzi. Singurătatea și liniștea ce o împresoară îi dau o măreție nespus de tristă. Ciudată construcție. În rândul de jos e grajdul. Bătrânul își ține încă o frumusețe de cal sânge arab. Când am trecut pragul, un cal mic, alb ca zăpada, și-a întors gâtul încordat, mișcând nervos urechile ciulite,
și ne-a privit cu niște ochi vii și blânzi, care ardeau sub moțul de păr stufos căzut de pe frunte, până pe nările mari și roșii. Bătrânul ne spune că de mult nu-l mai încalecă, dar îl ține așa să moară lângă el, că multă vreme l-a slujit credincios în timpuri grele și de primejdie. Se însărase când ne-am luat rămas bun întorcându-ne la bord. Pe la ora 7 toate prăvăliile sunt închise, de când cu măcelul armenilor. Mai târziu de ora aceasta nimeni n-are voie să mai circule pe stradele și nicio barcă nu poate să plece de la țărm. Seara, după terminarea serviciului, e ora repausului pe bord. Clipele dulci și fericite când fiecare trăiește pentru sine însuși, retrase în fundul sufletului său. În cuprinsul acestor câțiva metri e imaginea întregei omeniri. În mic, o lume ce se agită trăiește împărțită în trepte sociale cu gânduri, dureri și mulțumiri deosebite. În tribord, la pupă, se plimbă comandantul fluierând încet. În dreptul careului, un grup de ofițeri tineri vorbesc și râd. În prova, pe teogă, e toată mulțimea adunată. Se strâng în grupe oameni tot din același sat și povestesc sau cântă așa cum ei simțesc și inima îi îndeamnă. Și nu e un cântec singur ca să-l auzi în cor sau să răzbată numai un glas deosebit, ci sunt crâmpeie frânte de atâtea voci în parte și fiecare își cântă încet și, pentru sine, de jale, de dor sau de iubire, cântece vechi de cine știe când, aduse cu dânsii din vatra părintească, ori altele învățate pe urmă în armată. Amestecul acesta de glasuri diferite formează o armonie de murmur vag, un fel de tânguire duioasă și unită într-o melancolie dulce și adesea dureroasă, ce tremură în aer până ce se stinge în mare. Deoparte îi strâns un grup. În mijloc văd și pe gardistul turc ce-l întâlnisem în oraș. Întreb mirat și aflu tot misterul. Era un român, fost soldat pe Elisabeta și dezertor de vreo 6 ani de când bastimentele române mai vizitaseră aceste porturi. Ciudat lucru, un țăran român gardist în Anatolia. Vaporul și culorile românești i-au deșteptat dorul de țară. Nu l-a răbdat inima și a venit odată să mai vadă pe ai lui. Găsise vreo 2 oameni tot din același sat cu el. Și în clipele acestea trăia o viață întreagă la sânul cald al țării, în mijlocul mulțimei de oameni, frați cu dânsul, care cântau spunându-i de satul lui, de casă și părinți, de frați și de pământul lăsat așa departe, la care de atâtea ori visase răzlețul, uitat printre străini. La spatele lui, unul lungit pe punte alene, cu un maldăr de frânghie având drept căpătâi, cântă pierduta jale cu ochii țintă în cer. Trandafirul rău tânjește, dacă îl smulgi de unde crește. Tot așa tânjesc și eu după sătulețul meu. Tace puțin și iarăși se pornește din ce în ce mai tare, zicând tot mai cu foc. Rămâneți cu toți în pace. Of, mă duc, că n-am ce face. Mă uit la ei. Gardistul și oamenii aceia ce stau pe lângă el nu cântă, nici nu râd. Vorbesc încet, așa ca în spovedanie. El stă jos, ținând capul în piept, și numai rar scoate vreo vorbă și întreabă de ceva, apoi oftează adânc și clatină din cap încet, abia se mișcă firele moțului prins în vârful fesului roșu. Ce-o fi vorbind doare? Și câte s-o fi petrecând în fundul ascuns al inimei sale? Când și-a ridicat capul, am văzut bine cum îi jucau în lacrimi ochii lui tulburi. Și-a luat rămas bun, căci se suna apelul și oamenii toți treceau la front pe borduri. Pe când unul cu glas tare spunea rugăciunea de seară, toți ceilalți pe punte în rânduri cu capetele goale își făceau semnul crucei, iar notele metalice vibrau pierdute în aer. Barca în care plecase el era departe când am sărit-o potolindu-și mersul și s-a oprit dând drumul lopeților în voie. Abia se distingea o umbră stând pe loc în ceața ștearsă a serei. Parcă nu se îndura să plece. De ce s-o fi oprit? Spre asfințit, de mult dispăruse globul soarelui înnecat în adâncul mărei.
Zgomotul viața bordului încetase odată cu cea din urmă tremurarea a notelor sfintei rugăciuni de seară. Pe punte nu se mișca nimeni. În cabina comandantului lumina era stinsă, afară vreo 2 oameni în proba de serviciu și noi, grămadă, strânși în jurul bătrânului Marchetti, mecanicul bordului. La toți ne era drag omul acesta pentru bunătatea inimei și farmecul poveștilor sale. Ne spunea din peripățiile unui naufragiu ce-l suferise în Marea Roșie, apoi amintiri din bătălia navală de la Lisa, unde luase parte în tinerețea sa. Lisa, oraș, mai înainte cetate, în insula cu același nume, în apropiere de coasta Dalmației. Aici s-au dat mai multe bătălii navale. Textul se referă la ciocnirea de la 1866 dintre flota austriacă și cea italiană, învinsă. De mult terminase bătrânul, dar noi tăceam cu toții stăpâniți de înțelesul povestirei, spuse într-o românească așa, destricată și plină de glume și învățături de ale meseriei, deprinse o viață întreagă în aspra școală a mării. Era târziu, niciunul dintre noi nu se îndura să plece. Frumusețea nopților pe mare dă un farmec nespus de dulce grelei vieți de bord. Mișcați de liniștea ce ne înconjura, fără să știm, ne țintuise în loc un fel de teamă, parcă de a nu tulbura sfințenia liniștei ce stăpânea natura întreagă. O noapte dumnezeiască, frumoasă ca în basme, cerul curat, nicio mișcare nu se simțea, nicio adiere nu înfiora calmul apei moarte. Iar sus în peretele negru al țărmului, o licărire albăstrie începu să răsfire frunzele copacilor înalți și colțul lunei noi se ivi lucind ca muchea unei seceri de argint înfiptă în vârful unui dafin bătrân. Furați de gânduri pe nesimțite, se coborâse fiecare în adâncul tainic al sufletului, uitând ființa celor din prejur. Un sunet vag ajunse până la noi, o tresărire abia simțită, ca un fior slab, atinse pacea nopții. Ne-am ridicat cu toții ca să vedem ce este. Cu ochii deschiși, cu auzul ațintit, așteptam. Peluciul negru al apei abia aluneca o umbră în zare. Era o barcă ce se îndrepta spre noi. Niciun zgomot nu se auzea, doar se simțea ușor mișcarea lopeților lină, regulată, fără a scoate pana afară din apă. Să știți că e un contrabandist de tutun, spune unul dintre noi. Barca se apropiase. Când a venit alături, în loc să acosteze în bordul în care ne aflăm, a ocolit prin pupa vasului și s-a oprit pe furiș la scara din bordul opus. Am înțeles îndată. În bordul dinspre țărm îi era teamă să nu fie zărit la lumina felinarelor de punte. Ba nu, e gardistul turc care a fost azi aici. Aduce un răvaș, o legătură cu lucruri pentru un soldat. Cere să îi le ducă la părinți în satul lui. Are și tutun. Ne roagă să-l primim, că-i foarte bun. De Bafra. Stă și ne istorisește ciudatul roman al vieței lui și chipul cum trăiește prin locurile acestea. Ne mulțumește apoi din toată inima și pleacă încet, strecurându-se prin întuneric. Noi am rămas privind la dunga de lumină lăsată în luciul apei, ca urma unui diamant ce taie o sticlă întinsă. O pierdusem cu toții din vedere. Odată mai apăru în curmezișul cărărei de lumină ce o așternuse luna de sus, încremenită anume ca o semilună deasupra unui minaret. În clipa aceea un glas puternic se auzi dinspre țărm. Santinela de pe mal zărise barca în lumină. Același strigăt răsună repetat de câteva ori. Și un fulger scurt licări înroșind cu o pată luminoasă negrul țărmului în zare, iar bubuitul unei puști înfiură coprinsul tot, spărgând liniștea nopții. O clipă numai, căci ecoul se risipi departe, pierdut în pustiul întunecat al mării. Capitolul 10. Samsun, 16 august. Samsun, oraș și port în Turcia pe malul Mării Negre, centru comercial, manufactură de tabac. În apropiere se află vestigiile orașului antic Amisos, una din capitalele regelui Pontului, Mitridate.
Înainte de prânz, primim o vizită neașteptată. Un domn bătrân corect îmbrăcat se urcă pe punte și ne salută respectos. Într-o mână își ține șapca lui rusească și în alta o cravașă de trestie de mare. E un colonel rus de cavalerie în retragere. Îl poftim în careu. Începe a ne spune într-o franțuzească stricată câtă simpatie are pentru români. A făcut campania din 77. Ne cunoaște foarte bine țara și obiceiurile. Ne știuse și limba, dar a uitat-o. I-a mai rămas numai 2 cuvinte pe care le repetă într-una cu deliciu. Vin tragașani. Ah, vin tragașani. Atunci schimbăm berea cu care îl tratasem pe vin. Și limba musafirului nostru se dezleagă. Exploziile de simpatie devin din ce în ce mai dese și mai puternice. Soarele ca focul ardea în miezul zilei când am debarcat pe mal în port. După câțiva pași am putut observa că orașul acesta are o înfățișare ceva mai europenească. Ne oprim în răscrucea a 2 străzi largi, pavate cu lespezi mari de piatră. În dreapta se înșiră un rând imens de bolți. E un bazar oriental. Curioasă impresie îți produce această confuză îngrămădire de mărfuri felurite între zidurile vechi, umede și înnegrite de vremuri. Un muzeu uriaș, fără nicio rânduială. Cum ai pășit sub acoperișul de piatră tăiată în bolți enorme și negre afumate, te prind fiori în aerul rece și umed. Ca într-o peșteră te înneacă mirosul greu de mucegai. Abia lumina zilei mai poate să străbată și câte o rază caldă se furișează în taină de încearcă să usuce dungi albe înșirate din picături de apă ce se preling cu încetul pe ziduri în unghiere. Și în haosul acesta te amețește un zgomot vag de mii de voci într-una, care se agită în clopot sub bolții năbușite, izbindu-se între ziduri cu un nesfârșit ecou. Trecurăm pe lângă o prăvălie cu arme. Ce curioasă adunătură de vechituri! Puști lungi, un fel de șușanele cu paturi mici, sculptate și încrustate în sidef, pistoale mari turcești, pumnale fine, artistic lucrate, săbii de damasc și iatagane cu lamele curbate. Ne oprim la o prăvălie de stofe și mătăsării. Negustorii sunt niște greci, cu ochii lor negri vii, ne prind, învăluindu-ne într-o privire șireată și cercetătoare. Adânci cunoscători de oameni. Dintr-o clipă te-a pătruns și cu o siguranță uimitoare te știe cine ești, de unde vii și ce voiești. Întreaga prăvălie și-o răstoarnă grăbiți numai ca să ne arate marfa. Nu cere să-i cumpărăm nimic, dar gura nu le tace. Și laudă, ademeniri și politețe curg din belșug, cu cât se strâng mai mulți în jurul nostru. În câteva minute, coprinsul tot, e inundat în valuri colorate de pânzeturi și stofe. O beție de culori vii, împletite într-un chip bizar în desemnuri fantastice, după capriții destul de ciudate. Alături e un fel de cofetărie turcească. Stăpânul, un turc, stă în fundul prăvăliei pe un scăunel și fumează așteptând liniștit să-i vie muștării. Nici nu clipește măcar din ochi. Îi cer apă și dulceață. El se ridică încet și cu mișcări măsurate, îmi aduce un borcan mare, o lingură și un pahar, apoi se așează iar la locul obișnuit. După ce împotolesc setea, voi să-i plătesc. Turcul se uită nedumerit la mine. Eu mă mir de ce nu vrea să ia banii și el se miră de ce-i plătesc când n-am gustat decât odată. N-a fost chip să ne înțelegem. La urmă îmi spune hotărâtor: dacă-ți place, mănâncă, dacă nu, atâta pagubă. Turcul voia să mănânc tot borcanul și nu pricepea cum să-mi ia plată numai pentru că gustasem. Ieșim din bazar și apucăm la deal pe drumul care duce spre cimitirul orașului. Străbăteam un cartier sărăcăcios. Casele mici și simple apar prin verdeața platanilor stufoși. Oamenii aceștia nu pun niciun interes pentru a-și înfrumuseța casele prin care locuiesc, pentru că nu stau decât foarte puțin în ele. Tot timpul stau afară în aerul cald și dulce, în sânul naturii așa de frumoase, sub un cer limpede, la umbra unei vegetații bogate, pe când la nord, în frig și umezeală, sub cerul acoperit de ceață,
Casa e singurul cuib plăcut și cald în care omul își găsește odihnă și mulțumire după o muncă chinuitoare în luptă cu aspra natură ce îi se împotrivește. În drum ne minunăm privind la câțiva turci bătrâni ce stau la umbră și împletesc ciorapi. Ciudat neam de oameni, fără să vreau, cătând la chipurile aceste tăcute și blajine, îmi vin în minte cruzimile săvârșite în măcelurile armenilor și groaznica faimă că acești fanatici și-au câștigat de veacuri aceeași mână ce poartă Andreaua de împletit ciorapi, mânuiește și ataganul de rătezat capetele gheaurilor nelegiuiți. Unde apa e mai lină, acolo-i și mai adâncă. Intrăm în cimitir. O grădină frumoasă pe o coastă înclinată ușor spre mare. Cât ochii pot cuprinde, nu vezi decât mulțimea de lespezi mari de piatră cioplite primitiv și în neorânduială înfipte în pământ. Cărările înguste ce șerpuiesc în zare se pierd printre morminte și pacea sfântă a morții domnește pretutindeni, iar chiparoșii triști jălesc, de cine știe când, mormintele închise de multă vreme poate căzute în uitare. Locurile unde se văd coloane rupte și lespezi mari trunchiate arată că pământul acolo ține închisă cenușa celor care au fost răpiți din lume în floarea tinereței. Străbatem tot cimitirul în lung și ne oprim la ușa unei geamii, căci tocmai este ora de rugăciune a serii. Și în mijlocul acestei tăceri desăvârșite începe să răsune chemarea repetată a unui muezin de sus, din minaret. Nu înțeleg ce spune. Îl văd cu brațele întinse cum cheamă credincioșii, cu glasul plângător și plin de pietate. Urcăm cele câteva scări de piatră, la ușă ne lăsăm bastoanele și intrăm înăuntru. În momentul în care pășesc pragul, un fior scurt îmi fulgeră prin trup. Înăuntru e rece, tăcerea adâncă și aproape întuneric. Cu o singură privire coprind tot golul tainic al acestui locaș de rugăciune. Vreo două raze slabe pătrund prin geamuri mici și poliesc o parte din zidul afumat. Zugrăveala pereților e ștearsă, abia se mai cunoaște o urmă colorată de linii ce se taie în felurite și mistice de semnuri. Inscripție încălcite rămase întreruptă de mozaicul căzut din locul unde fusese înfipt odată cu rară dibăcie de o mână omenească. La glasul chemării de la templu se adună credincioșii și, pe măsură ce ajung, își lasă papucii în rând la ușă, încet pășesc tăcuți, cu ochii în pământ, cu picioarele goale pe dalele de piatră rece. Trec pe lângă noi fără să ne privească, senini, tăcuți, își iau locul obișnuit. O liniște desăvârșită, nici o șoaptă nu atinge sfințenia tăcerii dinăuntru. Și toți, întorși cu fața înspre Meca, stau cu ochii pe jumătate închiși, pierduți ca într-un vis. Un fel de meditare pioasă, ideală. Figurile nu spun nimic, nimic nu se răsfrânge din tot ce se petrece în lumea sufletului lor. Târziu începe vag un murmur de șoapte neînțelese și ei se prosternă cu fața la pământ, îndoiți de mijloc se leagănă, asemenea mișcărei ce o are un om în mersul călare pe cămilă. Aceleași intonații s-aud într-un amestec de glasuri stăpânite. Cu toții recitează verseturi din Coran, frenetic repetate în limba lui Allah. Și coardele gândirei nu mai vibrează în crieri, li se topește mintea în frumusețea și bogăția frazei, așa de arzătoare a poeziei sfinte. Și în beția de vorbe și imagini, le ard ochii în extaz și buzele în tremur repetă poezia profetului poet. Amestecul bizar de însușiri contrarii e în toată firea acestui neam de oameni. Alăturea de cinste, răbdare și blândeță, găsești cruzimea oarbă, tembel și bravi. Din liniștea senină trec numai într-o clipă la furia aprinsă. Moartea nu este nimic pentru că nu există, zic ei, și gata sunt oricând cu drag să-și verse sângele, când legea, patria sau padișahul cere. Fanatic și erou, acest popor odată a minunat și îngrozit o omenire întreagă. Dar azi, în decadență, o soartă tristă îl mână spre pieire. E soarta ce pururi au avut-o popoarele îmbătrânite.
Capitolul 11. Sinope, 26 august. Sinope, oraș în Turcia, port la Marea Neagră, în antichitate colonie greacă, iar mai târziu reședința regilor din Pont. Cea mai bună radă de pe toată coasta este desigur aici, la Sinope. În locul acesta s-a dat vestita bătălie navală dintre turci și ruși, în care flota turcească a fost zdrobită și înnecată în mare. Și azi, când ancora se smulge târându-se pe fund, adeseori găsim în pământul lipit de ghearele ei monede, lucruri mici, urmele unei lumi ce doarme în adâncimea întunecată a fundului. O peninsulă înaintează în mare, un istm îngust o leagă cu uscatul. Pe șuvița aceasta de pământ, sus pe șaua dealului, a fost zidită mândra cetate din Sinope. Zidurile de centură stau de atâtea veacuri în picioare încă. Tari, crenelate, mai poartă și azi în coaste urmele obuzelor rusești. Dez de dimineață a început să cânte o muzică în oraș. Era zi de sărbătoare, onomastica sultanului. Aceleași și iar aceleași note lungi, chinuitoare, ale unei melodii orientale, le-am auzit repetate din zori până în noapte. Toți ofițerii în ținută de ceremonie mergem în vizită oficială la guvernator. La mal ne întâmpină mai mulți ofițeri turci din marină și infanterie. Când trecem pe sub bolta porții, un soldat de santinelă ne prezintă arma izbind ocupatul în pământ. Intrăm într-o sală mare, în mijloc o masă, de-a lungul pereților sofale și jilțuri vechi, îmbrăcate în postav roșu. După obișnuitele prezentări și ceremonii, pașa ne urează bunăvenire, comandantul diviziunei noastre îi răspunde mulțumind și convorbirea se angajează între cei mari. Pașa, om foarte plăcut și deștept, vorbește cu drag despre țara noastră. Pare a fi un om cu totul europenizat. Din pricină că luase aspre măsuri pentru a împiedica măcelul armenilor, i se zicea de turci în batjocură Gheaur Pașa. După prânz, mergem într-o excursie prin împrejurimile orașului. Pașa ne pusese la îndemână 8 cai arabi ce ne așteptau la mal gata, înșeuați cu harnașamente orientale, roșii sau verzi, împodobite cu cusături de fier. Ieșim din cetate călăuziți de 4 așchiri călări și înarmați. Ne îndreptăm la deal, abia putând să stăpânim caii mici, iuți și nervoși, ce se frământă într-un joc fără astâmpăr. Tocmai târziu se aștern la drum în trap împins. Ajungem pe înălțimea din capul peninsulei. În depărtare se zăresc albe zidurile cetății și în urma lor se întinde un deșert de nisip roșu. În transparența de aer și lumină s-aprinde un joc de licăriri ciudate pe această mare întinsă de nisipuri arzătoare. Jos la picioarele noastre, înainte, în dreapta și în stânga, se întinde marea calmă, adormită într-o strălucire orbitoare. În liniștea miezului de zi nimic nu poți surprinde în tot pustiul acesta de apă argintie. Ne oprim și descălicăm pe marginea unei prăpăstii. Aici se înalță ruinele vechiului templu zidit de regele Pontului Mitridate Eupator. Mitridate 6 Eupator, zis cel mare, rege al Pontului între anii 111-63 înaintea erei noastre, adversar neîmpăcat al romanilor cu care a purtat război aproape 30 de ani fără întrerupere, 90-63 înaintea erei noastre. A întreținut legături cu Burebista, conducătorul statului dac. Tăcuți ca în fața unui mormânt, privim grămada de dărâmături. Rămășița falnicului monument, ce-a strălucit cu 100 de ani înainte de Crist, trăiește încă, păstrând în sfânta ei singurătate taina veche a lumei asiatice. Blocurile acestea de granit, cioplit cu atâta măestrie, au viață încă pentru a ne dovedi blestemata morală a timpurilor trecute. Câtă muncă omenească cheltuită pentru nebuna fantazia unui singur om, câte sudoare și câte lacrimi s-or fi scurs pe luciul acestor pietre, podoaba operei atâtor mii de necunoscuți, care lucrau pentru glorificarea oarbei vanități a unui potentat tiran. Ne întoarcem înapoi pe un drum mai scurt ce trece printr-o pădure bătrână de măslin.
În vale lăsăm caii plini de spume a șchirilor ce ne însoțeau și intrăm pe jos în oraș. Auzisem că în această localitate guvernul turcesc trimitea în exil pe mulți dintre osândiții politici. E drept că acest loc este foarte potrivit. Asigurat de 3 părți, căci e împresurat cu apă, numai o parte e legată cu restul țării și acolo sunt zidurile cetății, tari încă și bine păzite. Se zicea că și un ofițer din artileria turcă ar fi trimis aici, ca pedeapsă pentru că luase parte la o revoltă din Stambul. Eram foarte curios să-l văd. Cum mergeam singur prin port, zăresc la masa unei cafenele, în mijlocul unui grup de turci, un ofițer român. Era camaradul meu de bord, prietenul Nicu Johnson, cum îi ziceam noi, din cauza tăieturei englezești a favoriților săi. Nicu Johnson, pe adevăratul nume Nicolae Ionescu, născut la Iași în martie 1875, comandor și director al Serviciului Maritim Român, a fost unul dintre cei mai apropiați prieteni ai scriitorului Jean Bart, despre care vorbește adesea în însemnările unui marinar. Mă apropii de masa la care eram poftit și fac cunoștința celor ce se aflau de față. Erau 2 bătrâni respectabili îmbrăcați europenește, purtau însă tot fesurile obișnuite. Al 3-lea, un tânăr îmbrăcat militarește, înalt, frumos, cu o figură aproape copilărească și luminată de un zâmbet fin. Musteața abia-i mișa. În ochii lui mari și dulci avea o strălucire pătrunzătoare. Acesta era ofițerul exilat. Toți 3 știau foarte bine limba franceză. Oameni culți începură să ne vorbească despre țara noastră, despre care aveau cunoștințe întinse. În câteva rânduri am încercat a-i face să vorbească și despre dânsii. Eram foarte curios să aflu de ce fuseseră exilați. N-am izbutit, căci se fereau să amintească ceva din trecutul lor. Într-un târziu, unul dintre bătrâni mi-a spus oftând din adâncul inimei: "Ah, dacă ai ști dumneata ce simt când îmi amintesc din viața mea, ai înțelege de ce nu vorbesc de trecut, de ce nu vreau să mă uit în urmă, și nici înainte nu pot să mă uit." Atâta durere înăbușită tremura în vorbele acestea cu înțeles ascuns, că n-am îndrăznit al mai întreba nimic. Și toți tăceam, respectând întristarea bătrânului ce-și netezea barba-i căruntă, iar ochii lui sticlau printre genele stufoase și, înotând în lacrimi, îi aținti departe la fumul unui vapor pierdut pe luciul apei. Acolo, în zare, un nouraș alb plutea pe marea albastră a cerului, ca o insulă din altă lume. Și multă vreme a rămas bătrânul așa, cu ochii țintă la fumul ce se înalță alene, înegrind parcă țărmul acelei insule cerești. Tânărul mi-a spus în câteva cuvinte toată istoria vieții sale. Era din o veche familie nobilă. Fiul al unui pașă din Ianina făcuse școala militară din Stambul. Pe când era în școala de aplicație ca ofițer de artilerie pe lângă studiile militare, se adăpase și din izvorul binefăcător al învățăturilor din apus. El, ca și toți camarazii săi de clasă, deși tânăr încă, vedea în adevărata lumină starea îngrozitoare în care se zbătea patria sa. Cu toții intraseră în legătură cu partidul revoluționar al junilor turci. Guvernul a surprins toată mișcarea lor. I-a închis și a desfințat școala. Pe cei mai mulți i-a osândit la moarte înnecându-i în Bosfor. Pe unii, care erau din familii nobile, i-au cruțat, trimițându-i în exil prin diferite locuri în Asia. El fusese condamnat ca să servească 7 ani ca soldat în regimentul de artilerie din Sinope. Nu avea voie să citească decât numai cărți turcești. Căpătase pe ascuns operele lui Volney și le tradusese în limba turcă în timpul celor 3 ani de când își făcea pedeapsa. Ca să puteți judeca țara noastră, ne spune tânărul, trebuie să o împărțiți în 2. Poporul întreg de o parte, mulțimea aceea răbdătoare și cinstită care lucrează numai pentru o mică pătură conducătoare, pentru acei trântori care în atingere cu civilizația europeană au ajuns mai răi și mai tâlhari ca înainte. Aceștia au pierdut natura lor primitivă și au schimbat și fondul prim bun care îl aveau.
Ah, dacă am avea și noi o mică parte numai din libertățile pe care le aveți în țara dumneavoastră. Știți care e diferența dintre români și turci? Dar nu vă supărați, ne spune unul dintre bătrâni. Românii totdeauna mândri, zic, suntem civilizați. Turcii totdeauna încăpățânați, zic, nu vrem să ne civilizăm, rămânem așa cum suntem. Și ce credeți despre viitorul Turciei? Întreb eu. Tânărul tace, bătrânul își ridică ochii la cer, oftează adânc, șoptind rar. Nimic. Nu mai putem aștepta nimic. Când ne-am despărțit, bătrânul m-a apucat de braț și, privindu-mă în adâncul ochilor, mi-a spus cu glasul înnecat. Dumneata nu poți să înțelegi ce înseamnă a trăi fără să aștepți nimic. A doua zi, seara, se dă pe bordul Elisabetei o sărbare la care iau parte autoritățile civile și militare ale orașului. La pupă, pe dunetă, toate erau împodobite cu mult gust. Pavilioanele tuturor națiunilor fluturau ușor în vânt, arătându-și feluritele culori. Pe roata cârmei se răsfăța roșu cu semiluna albă la mijloc pavilionul Turciei. Lămpile mici electrice străluceau înșirate de-a lungul bordului. Lumina lor se răsfrângea tremurând în oglinda apei limpezi. Cele două proiectoare electrice de pe comandă, de cuvreme, începură a trimite snopuri de raze luminoase spre mal, în dreptul debarcaderului, pentru a lumina calea bărcilor ce aduceau invitații la bord. Pe la 9 ore a sosit pașa împreună cu ofițerii de diferite arme și grade. Erau și câțiva străini care veniseră însoțiți de familiile lor, un inginer italian, un doctor german și mai mulți greci. Din toată mulțimea, două persoane atraseră privirile noastre. Soția doctorului, un tip de frumusețe, mai cu seamă ochii ei blânzi albaștri, aveau acel farmec visător al femeilor germane, și un maior de artilerie negru, cu dinții albi ce-i sticleau printre buzele groase. Avea părul des și creț, tip de mulatru. Convorbirea o întrețineam mai mult cu străinii, căci turcii stau înfipți pe scaune, mestecând liniștiți și cu sfințenie prăjiturile cu care fuseseră tratați. Soția doctorului, foarte încântată în mijlocul unui grup de ofițeri, exclama suspinând. Ah, ce rău îmi pare că o să plecați așa curând! În sălbăticia asta unde trăiesc, când voi avea fericirea să mai schimb vreo vorbă cu astfel de oameni? Eu intru în vorbă cu maiorul negru, dar mă înțeleg foarte greu, căci abia știe vreo două cuvinte franceze pe care le repet mereu. Îl îndemn la un păhăruț de piperment. Îl ia în mână și cu un zâmbet fin îmi spune că legea nu-i dă voie. Își întoarce apoi ochii spre pașă, care tocmai atunci privea în altă parte și, dintr-o dată, răstoarnă pe gât băutura oprită, clipește apoi șiret și iar zâmbește mulțumit. Îl întreb despre ofițerul exilat care se află sub comanda sa. Îmi spune că mai are încă 4 ani de pedeapsă, dar s-a făcut raport la Stambul pentru grațierea lui, căci se poartă bine, e om cum se cade, dar a vorbit mai mult decât se cuvine. Îmi spune negrul, ducând degetul la buze cu un gest plin de înțeles. La noi e foarte rău dacă spui mai mult decât este voie. Deodată convorbirea de pe punte încetează. Toți ne ațintim auzul. Abia ajung până la noi câteva note tremurătoare ale unei melodii dulci de departe, dinspre mare. Toată lumea se ridică pentru a privi într-acolo. În lumina argintie a lunei, o barcă aluneca încet. Și notele se apropiau din ce în ce mai clare, mai duioase, în farmecul liniștei de noapte. Era prietenul Johnson care cânta Steluța. Pașa fu cel din tăi care bătu din palme. După el începură aplauze zgomotoase. După scurt timp, cântecul încetează. Petrecerea continuă. Se fac diferite exerciții, jocuri obișnuite pe bord în asemenea ocazii. Comandantul Elisabetei ține un cuvânt de laudă și mulțumire pentru modul binevoitor și călduros cu care am fost primiți în porturile turcești. Pașa, foarte mișcat, răspunde arătând simpatiile ce le-a avut totdeauna pentru români. Din mulțime mă simt apucat de o mână. E Johnson care îmi șoptește la ureche. El e jos, ne așteaptă.
De cu ziua vorbisem cu ofițerul exilat ca să vie în timpul nopței pentru a-i da niște cărți. Ne suim într-o barcă îndepărtându-ne de Elisabeta. Din zarea întunecoasă ce ne înconjoară se furișează încet o umbră. Nu poate fi el. În barca ce se apropie e un singur om, pare a fi un barcagiu turc ce se lasă ușor înainte la fiecare mișcare a lopeților. Bărcile sunt alături. Eu sunt. M-am îmbrăcat așa ca să nu fiu cunoscut. Plecăm încet toți trei spre Mircea. Legăm bărcile de scară și ne suim pe punte. Timonierul de cart se uită lung în urma turcului ce se coboară cu noi în careu. În câteva minute adunăm toate cărțile franceze ce le avem prin cabine. La fiecare nouă carte ce i-o dăm, câte o exclamație de mulțumire. E în culmea bucuriei când vede minciunile convenționale de Max Nordau. Auzise mult despre această carte. Le ia pe rând, le pipăie, le citește titlurile dintr-o aruncătură de ochi și cu sângele în obraz, îmbujorat de emoție și bucurie, abia poate să mai lege câteva cuvinte. Cum să vă mulțumesc? Când să vă mai întâlnesc, oare? Cu pachetele subțioare ne scoborâm în barcă. Cum ne îndepărtăm tăcuți prin întuneric, deodată ne cade în față o lumină de foc. Scăldați într-o strălucire albă, rămânem orbiți câteva clipe numai, căci fata luminoasă alunecă pe sub bolta cerului, lăsând o dungă sclipitoare ca și coada unei comete imense. Era proiectorul electric ce și întorsese fășia luminoasă asupra țărmului pentru a lumina calea bărcilor. Lumea pleca de la Elisabeta. Am așteptat privind din umbră până s-a scurs întreg convoiul. În bărcile pline care alunecau lin pe oglinda străvezie a mării, mulțime de capete și brațe păreau că se mișcă într-un joc fantastic sub ploaia razelor albe ale conului de lumină. Când ne-am despărțit, el mi-a spus mișcat cu glasul strâns. Numai câte o pagină pe zi o să citesc, ca să-mi ajungă pe toată vremea cât voi sta aici. Și ochii lui blânzi ardeau licărind în lacrimi. A doua zi, când se lumina de ziua și Mircea își întindea pânzele plecând înspre larg, am văzut bine o formă omenească departe lângă far, cum flutura o batistă albă în suflarea vântului. Și vântul dimineții, cu adierea-i dulce venind de la țărm, părea că ne aduce ușor dintre-acolo sustinul părerii de rău al unui suflet nefericit. Capitolul 12. Pe mare. 29 august. De 3 zile suntem pe drum spre țară. De mult a dispărut coasta Asiei mici rămasă în urmă, dormind înfășurată în ceața deasă a toamnei. Navigăm numai cu pânzele. O briză răcoroasă se furișează până în fundul cabinelor. Și Mircea a plecat pe o coastă cu pânzele bombate, se duce ca săgeata pe luciul mării calme, sub cerul clar albastru. Un cârd de marsuini se întrec în mers cu noi. Și în jocuri nebunatice se dau afund, ca iarăși să apară ca scuturi argintii, lucind pe fața apei. Pe punte toți oamenii sunt veseli. Ajungem azi în port și mâini e sărbătoare. Se vede uscatul în prova, strigă cu glas tare omul din gabie. Constanța! Constanța! Ajungem! Șoptesc cătând cu toții să prindă în zare o liniuță neagră ce joacă tremurând în aerul străveziu la orizont. Ne apropiem de coastă. E întramurg. Spre asfințit, cerul e aprins și în lumina de purpură a sării se poliesc pe voltă norii ce par lespezi de aur cu trepte înălțate. Iar soarele apune uitându-se înapoi spre portul ce rămâne mai lucitor și mândru sub razele din urmă, așa cum îl visăm să ajungă în viitor. Din largul mării, Mircea, bătrân, dar mândru încă, se îndreaptă spre uscat și zboară cu pânzele întinse, dorind să ajungă în port. Pe sus plutește lin cu aripile obosite o pasăre grăbită. Se întoarce spre țărm la cuib ca să se culce. Suntem aproape. Pe chei se vede lumea sosită să ne aștepte. Batistele se mișcă în aer, urându-ne bună venire. Iar flamura lui Mircea din vârf de la catarg răspunde fluturându-și culorile în vânt și în jocul ei prin aer se apleacă și se înalță de pare că salută pământul țării noastre. Constanța, 1896.
Schițe marine. Moartea pilotului. Era o zi de iulie, căldură înăbușitoare. Vreo 2 vapoare de marfă, acostate la cheiul vechi de piatră, își prăjeau la soare trupurile uriașe, îmbrăcate în table negre de fier. Pe la amiază, pavilionul de la capitania portului lăsat jos arăta că e ora repausului. Hamalii încetaseră lucrul și, lungiți pe mobilele de cărbun, dormeau trudiți. Coșurile de încărcat se odihneau și ele goale, răsturnate alături. În șirul de cafenele ce se țin lanț una de alta în lungul cheiului, lumea sta la umbre în jurul meselor. Unii își deșertau paharele de sirop răcoritor, iar alții își sorbeau filozofic cafelele. La cafeneaua piloților, în fața debarcaderului, Barba Spiro, cel mai bătrân pilot din port, stea la umbră ținând în colțul gurei țigareta lui făcută dintr-un ciolan de picior de iepure și urmărea alene cu ochii pe jumătate închiși fumul ce scăpa în rotocoale albăstrii. Era foarte bătrân Barba Spiro, ținea minte de mult dinainte de a fi orașul zidit. De pe când erau numai niște colibe de stuf în toată întinderea ostrovului și a mlăștinilor de o parte și de alta a gurei Dunărei, până în mare. Multe povestea moșneagul, dar nu pe toate. Se zicea de unii că în locul unde este acum portul Sulina, nu cu multă vreme în urmă, era cuib de pirați, care jefuiau vasele ce se apropiau de gurile Dunărei. Și mulți, numai astfel își explicau începutul averilor unor bătrâni bogătași din port. Lui Barba Spiro însă îi plăcuse să trăiască bine și nu avea bani strânși. De 2 ani era la pensie. Îl sfătuiseră doctorii să se lase de meserie. Era și vremea, suferea de inimă. Viața zbuciumată a piloților, grija ce o au în conducerea vaselor încărcate, atenția veșnic încordată, emoțiile dese și reumatismul fac pe cei mai mulți să-și termine meseria zdruncinați și bolnavi de inimă. Deși primea regulat pensia, bătrânul nu se putea dezvăța de viața lui obișnuită din vremea tinereței. Din faptul dimineței, de cum prindea a se deștepta viața în port, el era în picioare și o lua încet de-a lungul cheului, cu spinarea încovoiată, cu genunchii îndoiți, cu țigareta în colțul gurei. Se oprea la fiecare vapor, se uita lung, cercetător și pleca înainte urmându-și inspecția. Nu se petrecea nicio mișcare în port ca să nu afle el. Cum sta uneori la masa cafenelei, se sculea în picioare, își punea mâna strașină la ochi și căta lung și țintă spre largul mării. De cum prindea să răsară câte un punct negru pe fundul albicios al zării, nu-și mai lua ochii până ce punctul acela nu se desprindea bine în larg, luând forme regulate, răsărindu-i catargele și coșul. Fluierul ascuțit și repetat al vreunui vapor ce avea să facă manevră în port îl făcea să tresară. Se scula încet de la locul lui, mergea la marginea cheiului și cu aerul unui examinator sever observa manevra vasului în cele mai mici amănunte. Câteodată se enerva, își ducea mâna la coaste să-și potolească bătăile repeze ale inimei. I se părea că nu-i bine, își strângea pumnii și mormăia înăbușit câte o înjurătură. Când îi plăcea manevra, fața ei se lumina și zicea în gura mare: "Bravo, capitane, bravo!" Trăia din viața portului, lua parte cu tot focul inimei la mișcarea lui. Părea că și mersul vaselor și izbirea cadențată a valurilor și întreaga mișcare din port mergeau în același tact cu bătăile inimei lui. Și tocmai târziu, sub seară, când prindea a se polei vârfurile trestiilor și soarele roșu aprins se stingea necându-se în adâncul apei, bătrânul pleca domol cu pași măsurați spre casă. Și uneori, în liniștea miezului de noapte, când tot portul dormea obosit și nu se auzea decât ploscăitul cadențat al valurilor lovite de chei, bătrânul o lua încet de-a lungul digului vechi de piatră, ce, ca un șarpe uriaș, se târăște în mare, având în cap ochiul roș al farului. De vreo 2 zile, Barba Spiro se simțea slab de tot, o tusă seacă îl înăbușea. Asta nu le împiedica de a fi neclintit la postul său. Tăcut, ca lângă un prieten vechi și drag cu care se înțelegea de minune,
Sta pe mal vrăjit de glasul valurilor, pe care îl asculta într-una de atâta mar de ani. Cu drag urmărea valurile, care alunecau în bătaia soarelui până departe, lăsând o dungă albicioasă în nemărginirea albastră a mărei. O adiere dulce de vânt răcoritor începuse să sufle dinspre larg. Bătrânul își ridică încet șapca, țintindu-și ochii spre fundul îndepărtat al zărei. O pată albă se desprinsese la orizont și creștea în lumina soarelui din ce în ce mai mare. Era o corabie cu pânzele întinse ce se apropia de port. Bătrânul își trecu încet mâna prin părul lui alb, în care vântul se juca nebunatec. Ce cunoștință veche era vântul acesta! Ce bine îi știa el nebuniile lui înșelătoare! De câte ori nu-l aștepta ca pe un prieten bun de ajutor când îi umfla pânzele, însuflețindu-i corabia ce despica valurile alunecând ca o pasăre în zbor cu aripile întinse. Și de câte ori nu-l blestemase când își cerca puterile cu dânsul, dezlănțuindu-și furia asuprei. Corabia se apropiase de tot, intra în apa liniștită a canalului. Era o corabie mare, frumoasă, cu 3 catarge. Bătrânul o privea cu drag cum se apropia, mândră, cu toate pânzele umflate, tăindu-și o apa ce aluneca plioscăindu-i cadențat coastele ei rotunde. 3 fluierături ascuțite îl făcură pe moșneag să tresară. Își întoarse capul înapoi. Era un remorcher. În același timp, o fluierătură puternică răsună lung și trupul uriaș al unui vapor de marfă încărcat, ce venea în jos cu toată viteza, se ivi de după cotul canalului. Bătrânul se ridică de la locul său apropiindu-se de mal. Vaporul cu greu își putea micșora viteza. Trebuia să se ferească făcând loc remorcherului și corabiei care înaintau mereu cu pânzele întinse. Avea să privească la o manevră grea. Asta îl interesa cu patimă. Remorcherul repetă iarăși 3 fluierături ascuțite. Vaporul, ferindu-se ca să-i facă loc, veni drept în fața corăbiei. O fluierătură puternică, desperată, răsună atunci. Mulțimea grămadă pe chei căta cu groază. Toți ochii erau ațintiți la cele 2 vase care trebuia să se ciocnească, neavând vreme să mai abată. Bătrânul, ce urmărea de pe chei toate mișcările, scrâșni nervos din dinți și un pasto diavolo îi scăpă printre buze. Pilotul de la vapor greșise manevra. Și el, cu ochii ieșiți din orbite, căta țintă, mușcându-și buzele, pe când cu mâna își potolea bătăile grăbite ale inimii. Aștepta. Când, într-o clipă, ca prin farmec, toate pânzele fură lăsate și se auzi răsunând comenzile desperate, iar vasele ajunseră unul în fața altuia. Bătrânului, cum sta înmărmurit, ținându-și răsuflarea, îi se păinjeniră ochii, genunchii îi se muiară. El întinse deodată mâna să caute un sprijin, dar se împletici și căzu mototol fără simțire. Și vasele nu s-au ciocnit. Lin trecură la o palmă unul pe lângă altul, fără a se atinge. Lumea se făcuse roată în jurul trupului gârbovit și uscat care zăcea pe chei, neînsuflețit. Iar vântul dinspre largul mărei se îngrămădea și el, făcându-și loc prin mulțime, și ca un vechi și bun prieten, adiind ușor, îi mângâia fruntea, răstirându-i pletele și barba lui albă. 1897. Sulina. Rătăcit. Era pe la amiază. O liniște adâncă stăpânea satul tăcut și uitat printre mlaștinile acoperite de stuf auriu. Colibele sărăcăcioase ale pescarilor, înșirate la rând, acopereau limba de pământ prelungită de la gura Sfântul Gheorghe până departe spre larg, unde se pierdea dunga albicioasă a Dunării în nemărginirea albastră a mărei. Departe, tocmai în coada satului, era coliba lui Moș Simion, tupinată sub acoperișul tubuiat de papură, mai pustie acum decât întotdeauna. De o săptămână și mai bine de când moșneagul își îngropase singurul fecior pe care l-avusese, ușa colibei n-a mai fost deschisă. Tot timpul umblase bătrânul așa, rătăcit prin vecini și pe la cârciume, ca să-și mai nece amărăciunea care îi umplea inima și să uite jalea ce-i chinuia mintea.
Mereu repeta deznădăjduit. La ce bun rămășița asta de zile care mi-a lăsat-o Dumnezeu? Grecul, care avea pescăria în arendă, l-a iertat câteva zile, pe urmă i-a cerut să-și urmeze meseria, că altfel nu-i mai dă făină. Bătrânul s-a întors iar la barca lui rămasă părăsită pe mal în bătătura colibei. Ce era de făcut? Trebuia să se hrănească cât mai avea de trăit. După ce și-a cercetat barca, a dat-o la apă, i-a potrivit catargul și, apucând amândouă lopețile, a plecat oftând din adâncul inimei. De mult timp nu mai plecase bătrânul așa singur la pescuit. O adiere dulce de vânt care venea dinspre largul mărei răcorea fruntea pescarului și se juca nebunatic printre vițele lui de păr cărunt. Și suflarea aceea ușoară de vânt înfiora fața străvezie a mărei, tăiată de urmele bărcilor mici și negre, cu pânzele umflate, ca niște păsări cu aripile întinse, care izburau la larg departe spre locul de pescuire, cale de 8 mile de la mal. Întrecându-se în goană, tot câte 2 pescari în fiecare barcă, treceau unii pe lângă alții, vorbind și cântând în gura mare, iar vântul le culegea sunetele glasurilor ducându-le înainte până le pierdea frânte în golul nesfârșit al depărtării. Greu, greu de tot singur, moș Simioane!" îi strigă unul din fundul bărcii. Noroc bun!" Să dea Dumnezeu!" îi răspunse cu jumătate glas bătrânul, care sta pierdut pe gânduri, strângând cu amândouă mâinile lopata care o ținea drept cârmă. Ajunsese aproape de locul unde erau înșirate cârligele pentru misetri și moruni, când a prins el de veste că, dinspre asfințit, se înălțase un nou oraș alburiu, arcuit pe bolta limpede albastră a cerului. Vântul își schimbase repede direcția și sufla acum dinspre coastă, din ce în ce mai însuflețit. Cunoștea el semnele acele. Era un grăunte de furtună care se apropia văzând cu ochii. Celelalte bărci se depărtaseră de mult, gonind spre țărm. Bătrânul, văzând bine că nu mai este chip să meargă drept împotriva vântului, care se întărea mereu suflând dinspre uscat, trecu ușor colțul pânzei în celălalt bord al bărcei. Și pânza se umflă zbătându-se ca însuflețită sub loviturile vântului, pe când barca, plecată pe o coastă, zbura ca săgeata. Pe sus venea tot mereu norul acela, mai aproape, tot mai aproape, până se sparse cu ropot într-o ploaie repede și deasă. Picăturile mari și reci, după ce îl orbeau biciuindu-i fața, se scurgeau în barba încălcită a moșneagului. Marea, răzvrătită repede, își începuse jocul ei neastâmpărat. Și barca mică, ușoară ca o bucată de plută, aci se ridică în sus, pe creastă albă de spuma unui val, aci alunecă în jos, afundându-se ca într-o prăpastie. Bătrânul sta liniștit, cu mâinile încleștate pe lopata cu care ținea cârma, guvernând la val cu ochii țintă înainte, întâmpinând valurile și potrivind mersul zbuciumat al bărcei. Pânza se zbătea prinsă de catargul îndoit sub vânt. Nu s-auzi decât o trosnitură seacă și catargul se frânse în două. Pânza, nemai ținându-se, căzu în jos, tremurând și prăvălind barca pe o coastă. O înjurătură scăpă printre dinții bătrânului. Într-o clipă își smulse cuțitul de la brâu și tăie sfoara care ținea colțul pânzei. Pânza rămase liberă, o și smuci vântul repesind-o în goana lui nebună. Barca se îndreptă iarăși la loc. Atunci el apuca amândouă lopețile și începu să tragă cu toată puterea. Dar îi era zadarnică încercarea, căci nu putea înainta împotriva vântului care îl târa înapoi spre larg. Scrâșnind, turbat de necaz, se lupta încăpățânat moșneagul, trăgând din răsputeri și încordându-și brațele lui noduroase, își lăsă pe lopeți toată greutatea trupului său gârbovit. În fierbințeala luptei, un gând dureros îi scăpără prin minte. Unde-i feciorul său acum să-i dea ajutor cu brațele lui vânjoase? Și în lupta asta așa de nepotrivită, marea, parcă anume bătându-și joc de slăbiciunea lui, îl amețea aruncându-i în obraz stropii valurilor care fierbeau clocotind în jurul.
Capul bătrânului ardea în flăcări. Ca să-și mai răcorească fruntea acoperită de sudoare, își trase căciula pe ceafă, dar vântul care sufla mânios i-o smulse într-o clipă, aruncând-o în jocul valurilor. Zăpăci de ropotul vijăliei, cătând numai înainte pentru a se strecura printre stâncele acele spumegătoare, pierduse din vedere țărmul către care trebuia să meargă. Și acum, cu puterile sleite, se oprise desperat în loc. Cu capul gol, cu părul în vânt, cătea cu groază în jurul să poate zări în vreo parte dunga țărmului negrind orizontul. Dar nimic pe toată întinderea pustie a apei albastre sinilii, pătată numai de umbrea norilor care alergau nebun pe bolta sura a cerului. Nu mai putea ști încotro era uscatul. Ce era de făcut? Rămasă jucăria valurilor, la voia întâmplării, privea aiurit departe, tocmai în fundul nedeslușit al zării, acolo unde bolta cerească se sprijină parcă pe vârfurile albe ale valurilor. Vântul își înmuiase suflarea. Se mai liniștie, încălzi de speranța că vreun vapor care ar trece pe aproape l-ar putea zări. Își scoase haina încet și o prinse ca semnal de catargul pe jumătate rupt. Istovit de oboseală se lăsă în fundul bărcii, moale ca ceara și chinuit amar de lupta gândurilor ce se încinseseră în mintea lui turburată. Un cârd de goelanzi, plutind prin spațiu, se rotea țiindu-se mereu deasupra bărcii rotitoare. Ce nesuferite sunt aceste păsări de pradă când aruncă în singurătatea mării țipetele lor sălbatice, ca niște râsete înfiorători de batjocoritoare. Și bătrânul, cu ochii țintă, urmărindu-le zborul, își încrețea fruntea, vrând să-și alunge din față o imagine urâtă, rămasă de demult în mintea lui. Dar nu putea să scape. Imaginea îl chinuia, răsărindu-i din ce în ce mai limpede și mai vie. De atâta vreme, și ce bine își aduce aminte de cadavrul pe care l-a întâlnit plutind printre valuri, sfâșiat de goelanzii care se zbăteau în jurul lui cu aripile întinse, cu ciopurile deschise amenințătoare. Dacă ar pieri de sete și de foame, ar ajunge și el tot așa, și bătrânul se înfioră tresărind ca dintr-un vis urât. Umbrele serei începuseră a împânzi orizontul cernit. Vântul căzuse cu totul. Numai valurile mari greoaie se mai legănau încă în liniștea largului mărei. Își simțea limba uscată în gură și buzele îi ardeau ca focul. Începuse setea să-l chinuiască. Se culcă pe pântece, muindu-și buzele în apa de ploaie strânsă în colțul bărcii, dar se ridică îndată ștergându-se repede cu mâneca de la cămașă. Apa de ploaie era amestecată cu strop de apă sărată a valurilor. Se lungi pe fundul bărcii cu fața în sus, cu pumnii sub cap, cercând să-și potolească gândurile. Într-un târziu închise ochii voind să adoarmă, dar deasupra capului îi se părea că plutesc desfășurându-se, vederi felurite și un gând de moarte îi frământa mintea. Nemai putând suferi, deschise ochii mari cătând înfiorat în jurul său. Bolta cerului se limpezise peste tot și în creștetul ei lucea luna încremenită, așa de galbenă și de plină, despicând cu o dâră de lumină nemărginirea neagră a apei. Nu putu ațipi nicio clipă, sta deștept. Stăpânindu-și răsuflarea, își ascultă cu frică bătăile inimei, iar gândurile, ca într-un haos întunecos, îi se încrucișau cu o iuțeală amețitoare. Toată viața-i tristă, monotonă, îi se desfășura pe dinainte. Întâiul gând îi se opri la fiul său, îngropat de câteva zile. Îi se părea că vede smulsă și aruncată în lături crucea albă de lemn lucrată de el și movila aceea de nisip amestecată cu sfărâmături de scoici colorate. Era răscolit. Încet și în lumină îi se arăta satul, coliba aceea tupilată în care s-a trezit, sărăcia, necazurile și mulțumirile pe care le avusese, malul acela sterp și nisipos, unde era cimitirul satului, și parcă își vedea femeia cu o mână strașină la ochi și cu cealaltă făcându-i semn să vie la ea. Și toate, îi se înșirau într-o jale mută chinuitoare. Ce noapte groaznică până aprins a mijii zorile! Și cum sta cu ochii pironiți în fundul zării, unde se întindea mereu o pată roșie aurie poliind fata apei,
Același gând de moarte îi îngheța simțirea. Ce va face toată ziua și mâine și poi mâine? Gâtlejul uscat de sete, pântecele care îi țipa de foame și țărmul tot nu se zărește și nicio pânză nu albește la orizont, nici o urmă de fum de la vreun vapor nu se poate străvede pe toată întinderea goală a mării. Ca să-și mai înșele foamea, a început să mestece tutunul pe care l-avea la el. Se lungi apoi iar cu trupul scăldat în ploaia caldă a razelor de soare și rămase așa cu ochii închiși, cu buzele arse în friguri, pierzându-se într-o gândire tot mai înceată, mai nedeslușită, până îi se topiră simțurile într-o amorțeală greoaie. Căzuse într-un somn adânc. Și, cum sta el cu ochii strânși, dormind, cu fața în sus, întins pe fundul bărcii aceleia mici și negre, părea culcat într-un sicriu care plutea la întâmplare, rătăcit pe luciul pustiu al apei întinse, fără margini. Când și-a venit bătrânul în fire, era pe niște saci de pe puntea unui vapor englez de comerț, care luase întâlnindu-l în drumul spre Sulina. Trecuse departe de Sfântul Gheorghe, că abia se mai zărea turnul farului ca un punct negru pierdut la orizont. Acolo era satul lui, pe malul acela sterp și nisipos. Acolo se stinseseră toți ai lui și cât de singur și amărât era acum la vreme de bătrânețe. Și o îndoială dureroasă se închegă în mintea bătrânului, pe când buzele-i uscate șopteau neștire. La ce bun rămășița asta de zile ce mi-a lăsat-o Dumnezeu! 1897. Cotarleț. Șoimul. Capitanul își cumpărase șoimul de la un turc din Bender Eraclia, un orășel de pe coasta Anatoliei. Mergea cu el adesea la vânat. Până sălta prepelița, îl ținea legat cu o sfoară de picior. Când vedea vânatul, îi da drumul. Șoimul pleca în zbor, despicând aerul ca o săgeată, își înfigea ghearele în păsărica de pradă care se zbătea desperată și cădeau rostogolindu-se împreună în iarbă. Atunci îi se scotea dintre gheare prada, care de multe ori se găsea încă vie, cu penele zbârlite, cu ochii mari și ciopul deschis. Pe bord îl ținea într-o colivie. Ce trist era nefericitul prizonier când părăseam vreun port. Când ne pierdeam în largul mărei, când nu se mai auzeau ciripirile păsărilor de uscat, când pământul cu viața lui plină și bogată rămânea departe în urmă, ca un punct negru, atunci începea grozavul chin al bietului prizonier din colivie. Ne depărtam în ziua aceea de frumoasele coaste ale Asiei Mici. De 4 zile eram în largul mărei. Volta cerului de un albastru șters era pătată de nori albi ca niște grămezi de fulgi, ce-și muiau marginile în apa albăstrie a mărei, clătinată de valuri greoaie și leneșe. Șoimul trist, abătut, părea că doarme. Zecea cu ochii închiși, cu o gheară rezemată în gratiile coliviei. Ținea capul ascuns în penele lui sure și zburlite de stropii valurilor. Era miezul zilei, căldura chinuitoare, vederea aceleiași și iar aceleiași nemărginiri pustii de ape, sfârșește prin a-ți naște o plictiseală fără seamăn. Acel sațiu obositor care îl produce drumul mai multor zile de mare. Toți dormeau, afară de oamenii din bordul de serviciu. Un soldat se apropiase de colivie. Era un băiat mic, oacheș, cu bonetul așezat pe ceafă, cu gâtul gol, cu obrajii arși de soare și de vânt. Rezemat de manivela unui tun, privea înduioșat la șoimul care se scutura de praful de cărbun ce ieșea în vârtejul fumului pe gura coșului. Un alt soldat mai zdravăn, bine legat, cu mustața răsărită, se apropiase. Erau amândoi din același sat. Tânjește săracul. Dar ce te gândești, bre? Îi e dor de locul lui. Ce-ar mai zbura el, mamă, să se vadă iar slobod? Tăcura amândoi. Aceleași gânduri îi munceau. Întorși cu fața la sfințit, priveau cu jale, cătând parcă ceva scump într-acolo peste pustiul nemărginit de apă. Măiniță, mâini e Sfântă Maria, hramul bisericii din sat de la noi. Așa-i, bre? Și noi pe ce parte a lumei suntem? Ei, așa te poartă armata, măi, și mai cu seamă când cazi în flotilă. Tăcură iarăși.
rămași pe gânduri, își urmau fiecare în tăcere firul amintirilor. Cel mai înalt se depărtă încet, răsucind între degete o foită de țigară. Celălalt rămase pe punte lângă colivie, singur, cu ochii pironiți pe luciul valurilor ce în goana lor nebună se pierdeau departe în largul pustiu al mărei. La ce visa el oare? Departe, departe de tot, înspre apus, pe fundul albăstriu al cerului, o pată lucitoare flutura în bătaia soarelui. Și pata aceea creștea tot mai mare, tot mai aproape, urmată de umbra ei ce alerga tremurând pe fața mărei. Era un stol de rândunele, o caravană zburătoare în drumul lung spre țările veșnic scăldate de soare, cu cerul purure albastru și fără nori. Pierdut într-o visare tainică și dulce, soldatul urmărea cu privirea stolul acela de rândunele, care venea dinspre apus, parcă aștepta să-i aducă o veste din țara lui. Și ce departe era țara lui, ce dor îl prinsese de țară, de vatra satului, de care se dezlipise de 3 ani de zile. Dar ce-ai rămas așa cu ochii la cer, măiniță?" îl întrebă un soldat ce abia ieșise pe punte. Vine toamna, mă, camarade, de s-au pornit așa rândunelele la drum," răspunse el ca trezit din somn. Șoimul în colivie se deșteptase. Însuflețit, își scutura capul semeț și ațintea ochii mari, străbătând cu privirea lui ageră înălțimile. Cu o lăcomie nespusă, el pândea stolul acela de rândunele care plutea legănat. Cu ghearele încleștate sălbatic în gratiile coliviei, cu pliscul deschis, gata să sfâșie, șoimul se zbătea turbat într-o parte și alta căutând scăpare. Îl deșteptase dorul de viață, îl chinuia avântul spre înălțimea norilor. Câțiva soldați strânși în jurul coliviei priveau cu milă la el cum se zbătea între gratii. Oare nu erau și dânsii părtașii aceleași soarte? Și cu dorul în inimă se uitau când la șoim, când la pata aceea neagră care plutea pe cer fluturând tot mai mică, mai departe, tot mai departe, până se pierdu unecată în lumină, pe fundul albastru străveziu al cerului de miază zi. Șoimul nu se mai potolea. Cu ciocul plin de sânge, cu o gheară desprinsă, se zbătea într-o frământare nebună. Nu trecuse mai mult de o oră când un soldat veni să-mi spuie că șoimul murise. Îl trimisei să raporteze capitanului. În jurul coliviei soldații se adunaseră grămadă. Unii râdeau făcând glume, altora le era milă de pasărea care zăcea cu ciocul sângerat, fără suflare, cu ochii mari țintă la orizont. S-a omorât singurel de inimă rea. Dar ce te gândești, săracul? Când s-a văzut că nu-i chip de scăpare, zicea soldatul acela mic și oacheș cu gâtul gol, cu obrajii arși de soare. Și printre buze îi scăpă un oftat care îl și culese vântul ce trecea nebun fluierând prin macaralele din colțul pânzelor umflate, care mânau vasul într-o legănare leneșă, greoaie. Pe mare, 1898. Singură. Era veșnic tăcut satul acela de pescar pierdut departe pe malul mărei, dar mai pustiu și jalnic părea acum spre toamnă, când se găteau și berzele să plece în lunga lor călătorie. Nourii alergau nebun pe bolta sura a cerului și pete negre se formau sub ei, pe marea albastră sinilie, care se frământa izbindu-se în clocot de malul nisipos și sterp. 2 plopi, singuri în tot satul, din dreptul bisericuței văpsite în verde, se văitau îndoiți spre pământ de vântul ce mugea turbat dinspre largul mărei. În bătătura caselor tupilate sub acoperișurile de stuf, câteva femei cu mânele strașină la ochi căutau lung cercetător departe în zare. Pe întinderea nemărginită a mărei, câteva puncte negre se iveau ridicându-se pe crestele albe ale valurilor și apoi se pierdeau iar, coborând în golul ce-l făceau valurile, în jocul lor nebun și zbuciumat. Erau bărcile mici și negre ale pescarilor ce se duceau la plasele și cârligele așezate departe în mare. Ce dimineață urâtă era în ziua aceea! Fâlfâituri dese de aripi se auzeau din când în când. Berzele își părăseau cuiburile de stuf, pregătindu-se de drum. După ce s-au strâns toate înălțându-se grămadă,
Una câte una și-au luat locul la rând în șirul lung ce s-a pornit în mers întins, plutind prin înălțime. Numai una, o singură barză mare bătrână, rămase jos cu gâtul întins înainte, mișcând mereu ciocul deschis. Sta locului privind cu ochii mari țintă la șirul care se pierdea în depărtare, plutind ușor ca o panglică neagră întinsă în spațiu, sub bolta cerului ennourat. Sărmana avea o aripă tăiată. Mai făcu o ultimă sforțare desperată. Își desfăcu singura aripă ce o avea. Un fâlfâit grăbit, întrerupt, și se înălță o clipă, căzând apoi într-o coastă pe coperișul bisericei. Ținându-și aripa încă întinsă, rămase acolo cu pliscul în sus, zăcând așa singură, stingheră, cătând cu jale la cei ce o lăsau. Copiii, adunați la jocuri nebunatice în bătătura bisericei din sat, adesea o lua la țintă, lovind cu pietricele sărmana pasăre, care zăcea părăsită cu ciocul ascuns sub singurai aripă. Și uneori, când pe deasupra trecea în zbor spre mare vreun cărd de călător, ea se deștepta și, ridicându-și capul, căta cu gâtul întins înainte spre orizont departe, până ce nu se mai deslușea liniuța aceea neagră, care se pierdea tremurând ușor prin zarea plumburie dinspre miază zi. În Delta, 1898. După furtună. Sus la far se leagănă încă molatic în aer semnalul care arată că e timp rău pe mare. Fusese furtună. De 4 zile niciun vapor nu intrase în port. Valurile încă nu se potoliseră. Pe cheiul vechi de piatră, unde altădată clocotea zgomotul și mișcarea, azi e liniște de cimitir. O tristețe mută stăpânește tot cuprinsul cheiului. Aci, un grup de hamali, fără lucru, triști, zdrențuroși, stau alene cu pipele între dinți, privind cu jale prin rotocoalele albăstrii ale fumului, în largul depărtat al mărei. Dincoace, grupuri de negustori, agenți din port, privesc cu grijă spre fundul plumburiu al zărei. Femei pe fețele cărora se vede spaima și grija, ținând copiii de mână, se plimbă nerăbdătoare cu ochii plini de lacrimi. Sunt soțiile marinarilor așteptați. Toți se mișcă în tăcere. Niciun zgomot omenesc nu turbură sfințenia acestei jale mute, ce parcă plutește deasupra limbei de piatră care înaintează în mare. Iar marea nebună, parcă anume bătându-și joc de slăbiciunea omenească, în hohot clocotitor își izbește valurile zgomotoase de cheiul bătrân, spălându-i în răstimpuri mușchiul prins pe lespeda de piatră înnegrită de vremuri. O mișcare se face prin mulțime. Toți sunt în picioare cu ochii țintă la orizont. Se vede, e un vapor! Departe de tot în fund, acolo unde mărginile zdrențuite ale norilor se împreună cu vârfurile înspumate ale valurilor, acolo unde parcă se sprijină bolta cerească, se ivește un punct mic negru, pierdut în zare. Nerăbdătoare se mișcă lumea pe cheu, așa în neștire, întrebându-se unii pe alții fără a afla nimic. Fețele tuturora încep a se lumina. Femeile șterg ochii de lacrimi pentru a vedea mai bine punctul acela negru care crește coprins în zare din ce în ce mai mult. Turcii de la corăbiile din port, suiți în catarge, privesc spre largul mărei. E un vapor, dar care? Fiecare se simte încălzit de speranța că e acel pe care îl așteaptă. Mereu se face mai mare punctul acela răzleț. Un pilot care privește cu ochianul strigă în gura mare. Are coșul alb, e principesa! Vine, principesa! Se aude din toate părțile. O femeie îmbrobodită cu un șal vechi, ținând un copilaș de mână, își șterse grăbită ochii de lacrimi și, cu mâna, își apasă pieptul să-și potolească bătăile repeze ale inimei. Uite, vezi că vine tata!" Și ridică în brațe copilașul care, cu mânuțele întinse, cătă neștiutor, gângăvind drăgălaș. Tata! Punctul se preface într-o pată neagră desprinsă din zare. Se vede tot mai bine, mai aproape, tot mai aproape, cum înaintează acea jucărie minunată.
aci înălțându-se pe vârful înspumat al unui talaz, aci prăbușindu-se ca într-o prăpastie în golul ce-l fac valurile în jocul lor nebun. Principesa aluneca încet, lovindu-se la fiecare pas de valurile care năvălesc pe rând, culcând-o pe o parte și pe alta. Iar în urmă-i se târăște ca un șarpe prins de vârful coșului, fumul ce în rotocoale negre gonite de vânt se pierde departe în largul pustiu al mărei. Iată, acum se văd bine oamenii care se mișcă pe punte, se pregătesc pentru sosire. Capitanul e la postul său, cu ochii țintă înainte, timonierul e la roata cârmei, bucătarul cu șorțul alb dinainte și cu scufia în cap, a ieșit și el în ușa bucătăriei să vadă portul. Mulțimea pe cheu începe a flutura pălăriile și batistele în aer. Femeia își lăsase copilul jos și desfăcuse șalul scuturându-l în bătaia vântului. O văzuse un marinar ce sta în prova cu capul gol, cu pipa între dinți, cu o mână ținându-se de ancoră, cu cealaltă își ridicase șapca fluturând-o în aer. Cum a intrat în apa calmă a portului ca prin farmec, principesa și-a potolit mersul. Liniștită, mândră, aluneca acum tăind încet apa ce se prelingea pe coastele ei, îndepărtându-se în curbe largi care îi plioscăiesc în cadență cheiul vechi de piatră. Funda! Răsună vocea capitanului. Și ancora se rostogolește cu un zângănit sălbatic, tărând lanțul după dânsa în fundul apei, care clocotește în locul acela împroșcând cu stropi până departe. Lumea nerăbdătoare se îngrămădește la debarcader. Unii privesc îngroziți la coș pe care se văd pete, urmele lăsate de stropii valurilor. Principesa e acostată lângă cheiul care clocotește, ca și altădată de zgomot și mișcare. Portul reînvie însuflețit de o lume care roiește în sus și în jos. Zgomotul asurzitor al mașinei de descărcat, strigătele hamalilor ce care marfa, toată mișcarea și hărnicia asta readuce portul la viața ei obișnuită, plină și bogată. Și în mulțimea asta care se frământă grăbită, se mișcă mânată de nevoile vieței, femeia îmbrobodită cu șalul vechi zâmbește printre lacrimi, cătând cu drag la soțul ei, un marinar tânăr ce strânge în brațe copilașul drăguț, care gângăvește cu atâta gingășie. Da. Era să nu-l mai văd drăguțul. Scuturându-și pipa de scrum, un marinar bătrân spunea la câțiva oameni, ce se oprise cătând înduioșat. De 2 ani îți luați sărmanii. Bietul copilaș era să rămâie fără tată. Hei, pe mulți tați a înghițit marea și câți orfani și câte lacrimi n-a lăsat pe lume. Iar marea nebună, parcă anume bătându-și joc de slăbiciunea omenească, cu același hohot clocotitor, își izbea valurile zgomotoase de cheiul bătrân, spălându-i în răstimpuri mușchiul prins de lespedele de piatră înnegrite de vremuri. Constanța, 1898. Cimitirul maritim. Când soarele scăpătă în amurg și, ca o ghiulea înroșită, se stinge înecându-se în mare, tot mai vezi câte un pescar întârziat ce-și mână barca grăbit spre gura Dunărei. Dar oricât de grăbit ar fi și oricât de târzie ar fi vremea, întotdeauna când ajunge în dreptul malului, dă drumul lopeților, lăsându-și barca să alunece legănată de valuri și își face semnul crucei întorcându-se cu fața spre țărm, căutând cu sfințenie spre malul nisipos unde albesc în zare lespezi de piatră. Printre stropii albi, ridicați de valuri, licărește poleiala crucilor înșirate la rând. E cimitirul maritim. Pe un mal pustiu și nisipos sunt rânduite mobile de pământ, blocuri de piatră, cruci de fier și numeroase cruci de lemn scrijilate cu inscripții felurite. Niciun zgomot, nicio urmă de viață. În zadar cauți doritor cu ochii lacomi, un singur fir de iarbă să-l vezi mlădiindu-se la adierea vântului. Nimic în tot acest coprins, decât nisipul auriu pătat cu sfărâmături de scoici colorate. Ce jale mută îți stăpânește ființa, cum asculți înfiorat bătăile grăbite ale inimei, simțindu-te tu, singura viață în mijlocul acestei naturi pustii și moarte.
Și sfânta liniște a morții uneori este turburată de mugetul mărei înfuriate, ale cărei talazuri se lovesc sfărâmându-se de țărm. Și atunci marea spală nisipul, distrugând mormintele. Parcă ar vrea să răpească rămășițele ce zac în sânul acestui pământ sterp și să le atragă în sânul ei larg, clocotitor. Toți necații care se găsesc, toate cadavrele aduse de valuri, morții de holeră de la carantină, precum și toți marinarii ce-și află sfârșitul acii, sunt îngropați în acest cimitir. Cea mai mare parte din morminte sunt fără niciun nume, necunoscute, altele au inscripții în toate limbile. Luigi Reget, 1852, Messina. Maurice Dufay, 1860, Marsilia. Alături un neamț, Johann Krieger, 1864, Hamburg. Capitano Dionisie Stavros, 1870, Chios. Lângă el un turc și tot așa se întinde șirul de morminte cât vezi cu ochii. Sărmani, înstrăinați de locurile lor de tot ce aveau drag și scump, despicând mările îndepărtate, mânați de grija pâinei de mâini, nefericiții marinari au căzut în greaua luptă pentru trai, lipsiți de mângâierea de a fi lângă ai lor, care poate îi așteaptă încă. De multe ori rătăceam prin această parte, neîntâlnind decât foarte rar pescarii ce-și întindeau cârligele pentru plasă. Într-una din serii însă fui mirat zărind în fund de tot un om răzemat de o cruce chiar lângă malul mărei. După înfățișare și îmbrăcăminte se vedea a fi un italian bătrân marinar. Ajuns în dreptul său, mă întâmpină cu un bonasera signore, zis cu un accent dalmațian. De la întâia vedere mă simți îndurerat de înfățișarea acestui bătrân cu ochii înroșiți de lacrimi, cu genunchii îndoiți. Părea doborât sub greutatea unei dureri chinuitoare. Am intrat în vorbă cu el. Ce jalnică era povestea vieții sale! Era de loc dintr-un sat de pescar de pe malul mărei, aproape de Triest. De bunicul său abia își aducea aminte. Îl lua adesea cu el la pescuit. El îi puse întâia oară lopata în mână și îl învățase să ridice plasa. Ca prin vis își reamintește că, într-o noapte când marea era furioasă și în rada portului se auzea, văitându-se desperat fluierul de la un vapor, bunicul și tatăl său ieșise în mare cu toți oamenii din sat. A doua zi îl văzuse numai pe tată său. Toți din casă plângeau. Auzise el bine pe maică-sa când a spus lăcrămând: Așa s-a sfârșit și tată meu sărmanul. Pe urmă, părintele său intrase la o corabie care aducea pământ de la Santorino. Corabia veche și încărcată peste măsură, în una din călătorii se cufundase. Toți oamenii s-au înnecat. El era pe atunci tânăr, își părăsi satul și intră ca lucrător în port la Triest. O grevă a lucrătorilor de aici îl făcu să se îmbarce pe un vapor englez. Peste câțiva ani se însură la Messina. Aici, ca lucrător, duse o viață chinuită și veșnic în luptă cu sărăcia. Din toți copiii rămăsese un singur băiat, Antonio. În el avea toată nădejdea, crescuse mare, se angajase la un vapor de pasageri, iar dânsul, deși bătrân, tot se simțea în putere. Mânat de sărăcie, îi se părea că tot mai ușoară e viața pe apă decât pe pământ. Se îmbarcase pe un vapor de marfă care făcea transporturi de cereale. Într-o seară, pe o mare rea, când părăsea portul, la gura strâmtă a canalului, drept când se iasea în largul mării, s-a întâlnit cu vaporul de pasageri. În zadar acesta ridicase 3 lumini roșii, semnal că are stricăciuni la mașină și că nu poate manevra. Vaporul înainta mereu. Printr-o manevră greșită, în loc de a-și schimba direcția, veni dimpotrivă cu prova în mijlocul vaporului de pasageri. Îl izbi. O panică îngrozitoare se răspândi pe bord. Până să lase bărcile de scăpare la apă, vaporul se duse la fund. Bătrânul se opri din spus. Îl podidise lacrimile. Da, sunt foarte sigur," adăugă el. L-am cunoscut bine. Din acele țipete desperate l-am cunoscut pe al lui. Pe el. Nu l-am văzut, dar l-am auzit bine. Uite cum a auzit pe mine."
Se opri, își aținti privirea în gol, își scutură capul și mă apucă de braț. N-auzi și acum încă? Auzi cum îmi sparg urechea? Și îmi țiuie în creier țipetele acelea. A, le cunosc bine, căci vezi, eu sunt cel vinovat. Da, eu țineam atunci cârma, dar nu știam ce fac, că eram amețit. Mă îmbăta să mă împort înainte de plecare. Cu mâneca soioasă a flanelei, își șterse lacrimile și, ca și cum și-ar vorbi însuși, zise duios: "O, povero, Antonio!" A doua zi, printre cadavrele aduse de valuri la mal, l-am găsit. L-am îngropat aici. Se întoarse către mine și mă privi țintă în ochi cu o căutătură îndurerată și fioroasă. "Așa-i că e grozav? Spune, nu mă cruța. Eu sunt vinovatul. Eu l-am ucis. Așa-i că e îngrozitor?" Nu mai putu urma. Izbucni într-un plâns sfâșietor. Se trânti la pământ cu fața în țărână. "O, caro mio filio!" murmură întretăiat și printre lacrimi. Se ridică, își șterse ochii și, cătând rătăcit spre mare, începu să suspine. "Uite, o vezi? Când e furioasă, își trimite valurile până aici. A, o știu foarte bine, o cunosc cât este de răutăcioasă. Vrea să-l dezgroape și de aici, să-l înghită iar." Tăcu, încleștându-și pumnii. Își aținti privirea încruntată spre largul mărei. Iar marea, nebuna mare, legănându-și molatic valurile și le izbea parcă în adins de mal cu un hohot batjocoritor. Numai luna de sus din înălțime, blândă ca întotdeauna, înduioșată și ea se vede, își arătă din colțul poleit al unui nour fumuriu fața galbenă ca ceara de cele ce văzuse. 1897, Sulina.